Doamnelor, domnilor, fanaticilor, bună dimineața sau good morning, da? Că toți suntem integrați, nu? Bine ați revenit la Fanatic Superliga, show-ul care este de la 10.30 luni, marți și vineri, uneori chiar și duminică dimineața, când sunt ediții speciale, în direct și în exclusivitate pe site-ul fanatic.ro. Avem multe, multe, multe subiecte, apoi pe la 13 și 30 de minute o să fie suflet de rapidist, un invitat foarte interesant, o să-l las imediat pe Robert să vă spună, foarte interesant invitat a adus Robert Niță și au adus Robert Niță și Lucianescu în contextul actual. O să vedeți despre ce este vorba, vă spune chiar Robert. Așa, iar tot astăzi, după suflet de rapidist, în jurul orei 15, începe o nouă producție marca Fanatic, Spotlight Superliga, în traducere Superliga sub lumina reflectoarelor, în care se va discuta, în care se vor discuta subiecte legate de controversele etapei, se va face un rezumat, se va trage o linie după etapă, declarații, controverse și așa mai departe. Deci Spotlight Superliga, o nouă producție marca Fanatic, care va fi în fiecare marți, în jur de ora 15. Alin Grigore, colegul nostru de la Fanatic, va fi gazda acestei emisiuni și invitat permanent va fi Vivi Răchită. Alin și cu Vivi vor discuta și vor trage linie la tot ce s-a întâmplat în etapa de fotbal. Deci după suflet de rapidist, o nouă emisiune marca Fanatic, ne mărim foarte mult portofoliul de video, Spotlight Superliga cu Alin Grigore la manșă. Mulțumim sponsorilor, în primul rând Superbet, sponsorul principal al emisiunii, și Aqua Carpatica, sponsorul premium al emisiunii, care ne ajută să fim în mare, mare formă. Sau cum zicea Gigi Becali, ia zi Horia, cum e? De ce jucăm așa bine? Păi zic, nu știu de ce jucați așa bine. Că bem, cum zici tu, zicea, Aqua Carpatica, zicea Gigi Becali, da? Bun, trupă puternică aici, trupă în forță, Gianni Chiriță, salut Gianni, bine ai venit! Bună dimineața! Robert Niță, salut Robert, bine ai venit! Neața. Cine ai invitatul de la 13? Domnul Olariu, cel care se ocupă cu securitatea, cu integritatea, cu toate în contextul lucrurilor întâmplate în Giulești. Titulatura oficială la FRF este responsabilul de ordine și securitate. Da, l-ați văzut pe domnul Olariu, a fost și luat la întrebări un pic când a fost problema cu torțele, cu lotul acela de suporteri. Cred că trebuie să iasă și să facă așa puțin lumină asupra ultimilor evenimente. Avem și, ca să vă spun în premieră și să vă fac și curioși, avem și niște planuri de la stadion, avem și niște portițe care se deschid și da, sperăm ca, așa cum spune și cântecul, porțile ni se deschid, suntem peste tot acasă. Bravo, bravo, nu sună rău de tot. Ți-am zis, v-am zis, un invitat foarte interesant, iar cel de-al treilea invitat este Dicanio, Nicolae Dică, care mai nou este și el analist aici la Fanatic și mulțumim că s-a alăturat echipei noastre. Okay. Dicanio, care este tot mai serios, l-a luat Gianni când a venit. Bă, Dică, ce ești, bă, așa serios? Cum ai zis, bă? Era îngândurat, da, se gândea că face vreo analiză. Stai, n-ați înțeles! N-ați înțeles cu Dică, da? Băi, ăștia care, cum să spun, l-a ținut patronic. Ăsta e mesaj, și eu vorbesc serios acum. Ăsta e mesaj pentru patronic, care l-a ținut o lună de zile, da? Ca să ne înțelegem, da? Omul, da, a venit, deja era așezat pe scaun, mi s-a făcut și rușine. Eu am venit cu vreo 20 de minute înainte. Zic, uite-l pe ăsta, e mai profesionist decât mine. Moderatorul vine cu 20 de minute. Omul e de la 8 dimineața pe scaun. Era aici, deci făcea temele. Cum poți să nu ții? Cum să nu ții un antrenor ca asta? Ce, bă, băiesc cu voi, bă? De jur, omul era de la 8 dimineață așezat. Acum m-am și speriat când l-am văzut. Eu m-am speriat. Dică, ce faci, bă, aici? Vorbea, era serios la trevor. Bine, sunt aici, am venit la emisiune. Zice, mamă, ce cu ăsta? Eu cred că a uitat că n-are echipă. Mă duc să pregătesc antrenamentul. Omul cred că a trebuit ședință. Da, da, bă, zice, așa că aviz patronilor. Dică chiar e un băiat serios. Pe cuvântul lor. Nu sunt căutați ăștia. Cum? Nu sunt căutați ăștia serioși. Nu? Ăștia care muncesc așa nu prea sunt căutați. Am înțeles. Deci nu, a? Mai greu. Ok, da. Asta e, las. Înțelegi? Poate mă auzi, poate încep și tu să te întorci la mititelul de 20 ceva, ori. Iau și ceva de la Gianni, încep să iau și de la Gianni că se prinde. Dicanio, hai să zic ceva. Putem să colaborăm pentru o sumă modică. Da. Am înțeles. Bun, ai grijă cu mititelul, da? Vezi, ai grijă. Mai e de vreo 9 ori. De ce ai grijă cu el, da? Te-ar mira? Da? No. Să-l sune? Nu. Nu, chiar nu m-aș mira, păi. Mai înțeles, da. Da, în fin. Bun,
Știm ce s-a întâmplat aseară, a fost ultimul meci al rundei. Dinamo, în minutul 93, nu mai era nici păcar pe loc de baraj. Da. Da? Deci la 1-0 nu mai era nici pe loc de baraj. Da? Deci nu mai era în cele patru locuri, dar nu mai era nici pe loc de baraj. Iar după cele, nu știu, 12, 13, 14, 15 minute, un adevărat record, un nou record bifat de fotbalul românesc, a coborât iară în iad. 1-1, o să discutăm și despre ce s-a întâmplat. Azi noapte a venit și o știre interesantă, suspendare și amenzi uriașe pentru Gigi Becari. FRF l-a pedepsit pentru sexism, da? Pe patronul celor de la CSV, FCSB, în urma declarațiilor, țineți minte, la adresa arbitrului Cristina Trandafir. Așa, mă rog, suspendarea este simpatică, da? Deci care sunt sancțiunile pe care trebuie să le suporte Becali? Citesc de pe site-ul nostru, de pe fanatic.ro. A fost suspendat pentru 6 luni și amendat cu 50.000 de lei. Ok, totul frumos. Hai să vedem ce înseamnă suspendarea. Așa. Deci ce înseamnă de fapt suspendarea? Suspendarea înseamnă că de fapt nu pățește absolut nimic Gigi Becali. De ce? N-are voie la vestiare, nu are voie să stea pe bancă, nu are voie în preajma vestiarilor, nu are voie să se prezinte la echipă. Așa, dacă vrea să vină la meciul echipei lui și să le vadă din tribună, are tot dreptul. Așa. Deci practic discutăm doar de ce are doar ce nu are, nu le voie, care oricum nu le făcea. Exact. Pentru că Gigi nu vine la meciuri, așa e ca și cum ei zice, bă, te-am suspendat, și el cu râsul ăla lui care îl știm, râde de la el din palat sau unde e și mai înțeles. Deci sună drastic. Amenda e importantă. Da, amenda. Pentru Gigi Becali, îți dai seama, 50 de lei. Nu, dar pentru cei care au judecat și cei care au comisii. Normal. Bun, deci, repet, Gigi n-are voie să stea pe bancă, da? Așa, oricum nu intenționa. Nu are voie să meargă la vestiare, nu are voie să fie în zona mixtă, nu are voie să fie în tot ce înseamnă zonă de meci, da? În mare, așa. Da, dacă vrea să vină la partidă, nu are nici cea mai mică problemă. Deci sună foarte drastic, 6 luni. A dat suspendare. Da, a fost suspendat Gigi Becali, dar este doar o suspendare, Gianni, de imagine. Ție de cum imagine, se pare rău? De o suspendare de dragul de a fi suspendat. Bă, normal, probabil trebuia să dea un exemplu. A discutat, nu un termen laudativ, la adresa unei doamne arbitru. Și nu îl afectează practic cu nimic. S-a luat decizia asta, banii sunt importanți pentru că intră la forul sub egida comisiile și atâta tot. Că în rest dânsul nu merge la stadion, dar poate să-l afecteze puțin că și-ar fi dorit să meargă la pe teren, pe stadion, dacă la titlu, la sărbătoria titlului. Păi nu, titlului. Da. În stadion poate să fie, dar știi cum e. Ar fi vrut practic să cred eu? Eu cred că de fapt de asta e suspendarea. Să nu te trezești cu Gigi, a unul că se duce să ia medalie. Păi, eu vorbesc serios, fără glumă vorbesc. Și eu cred că de fapt suspendarea este pentru a nu fi pe gazon, exact. Să nu coboare dacă FCSB ia titlul la festivitatea de premieră. Da. Cred că asta e direcția. Da. Eu și eu m-am gândit că n-are nicio logică. Nicio logică, da, bine. Nici asta nu cred că o să-l afecteze foarte tare. Sincer. Păi nu știu. Oricum o să stea la oficială. O să vină echipa la oficială. Înțelegi? Dar, mai repede așa. Cum? Mai repede așa. Da, deci o să vină echipa la oficială. Dar cred că, Robert, cred că ai dreptate. Cred că suspendarea asta e cu dedicație. Doar pentru a nu se putea bucura pe gazon cu echipa dacă FCSB ia titlul. Adică să nu se ducă să ia medalie, să... Practic să râdă de toată lumea. Tată, v-am zis eu că sunt cel mai bun antrenor cu medalia la gât pe gazon. Nu e confortabil nici pentru organizatorii. Gigi Becali, cred că eu am fost acolo și ca jucător și ca antrenor. Și am ieșit campion și jucător și antrenor. Când eram antrenor secund cu Costel, cu Gâlcă. El într-adevăr a venit pe teren și asta nu a venit să-și ia medalia nici. Da, acum nu mai are voie să vină pe teren. Știu, acum nu mai, aici, da, asta ar fi singura problemă, că nu mai are voie pe teren. Dar eu mă refeream la medalie, că ar fi venit pe teren și se ducea să-și ia medalie. Nu, el venea pe teren. Da, erai cu Carlos acolo, ai fost în echipa aia cu Carlos. Da. Când el a fost cu mine.
Când, el cu tine, da, bravo. Când i-a făcut la baie cu 6 litri de șampanie. Da, dar eram pe Genge, eram pe Genge atunci, dar pe terenul 6. Dar de ce s-a enervat atunci? Ne-am întors de la Vaslui noi și am ajuns târziu. Dicaniu. Păi că a dat cu șampania, o sticlă de șampanie. Da, da, știu că s-a enervat rău atunci. Da, da. Păi dacă a dat o sticlă de șampanie, păi. Da, mare, Formula 1. Nu, s-a plecat de acolo, s-a supărat și nu i-a zis nimic lui Carlos. Da, dar s-a supărat, că a dat cu șampanie. A dat o sticlă de șampanie. Da, cine i-a dat? Carlos portarul. Portarul, nu? În bucurie aia, în euforia aia. Da. Dar și nu ține minte că... Nu și-a dat seama, Carlos. Da. Și ce a zis atunci Gigi? I-a zis, băi, oprește-te. Nu, s-a enervat și a plecat. Dă din mână, urât, supă. Gesticulează așa. Și i-a făcut ceva lui Carlos după aia? Nu. Sau să vă zic că voi. Nu, a zis nimic, nu. Că a avut reacția aia atunci, atât. Da, dar de ce crezi că s-a enervat? Adică a luat-o ca pe lipsă de respect, așa, totuși? Da, că dăuse prea multe șampanii. Da, și lipsă de respect, fiind patronul echipei, bă, vii tu. Dar Carlos nu și-a mai dat seama, el, Carlos, cum era el cu Caterinca și adrenalina și nebunia, euforia, multă lume acolo, da, cu... cu șampanie. Dar vis-a-vis de asta nu cred că mergea să-și ia medalii. Adică nu cred. Nu, dar ascultă-mă. Dar nu să mergea, facă să fie la, nu, la, nu mergea, jucători acolo să nu bucure, mergea, dar practic îi iau bucuria de a fi alături pe gazon de jucători. Okay. Și asta e la Iași aici. Când am ieșit cu în 2000, campionatul 2014-2015 cu Costel, când eram și eu. Dar zi-mi atunci cu Carlos, a fost, că erai acolo, a fost fericit? Gigi, era fericit? Da, păi da, Cristina. Nu, dar fericit, așa, adică... Da, dar mereu a fost așa. Da? Da. Când am câștigat campionatul, când mergeam în Champions League, adică era... Vă dați seama că veneau și banii. Când vin banii la Gigi, e cea mai mare bucurie. E cel mai fericit, a? Da. Da. E cel mai fericit. Da. Da, lasă, când vin banii la noi toți acum. Da, nu doar Gigi. Da, dar vin milioanele. Hai să fim serioși. Când vin milioanele. Are un mare merit și chiar ar merita medalie, serios, fără nicio milionie. M-auzi, cred că venea să-i dea una după ce a fost. M-auzi, lui Carlos. Carlos, da, îi venea, adică ce privire a avut? Îți vine să reacționezi, îți dai seama. Dar cum s-a uitat la Carlos? Era îmbrăcat în costum și... No. Dar cum s-a uitat la Carlos? Să dai cu șampania. Cum s-a uitat? Da, s-a uitat ureși și a fost gesticulat și a plecat de acolo. Da, i-ar fi dat de lui Carlos după ce... Nu poți, Horia, uite, am făcut și noi la Rapid odată o aroganță de asta prostească, că nu, și nu eram după euforia câștigării campionatului, sau ne-a invitat George Copos la mare și inaugurase un hotel acolo. Și ne-a invitat două zile cu familiile, seara la deschidere, nu știu, să mai stăm două zile acolo. Și dimineața am ieșit pe plajă să mai jucăm un tenis de picior, să ne bălăcim pe acolo, să mai... Era cu vreo 3-4 zile înainte de reunirea echipei. Și stăteam în apă acolo, mai jucam să nu cadă mingea mea și a venit domnul Copos la un moment dat, la 10 dimineața, știi? Și noi, ca să ne dăm și noi, să ne dăm și noi mai importanți decât mai eram, și fără să ne dăm seama că, e Copos, e Becali, e patronul meu, adică nu pot să chiar... Haide, bă, să-l aruncăm în apă. Ai de capul meu. Am crezut că la prânz, la ora, știi că ce cautul e până în ora 12, știi? Și l-am băgat așa, un pic doar cu shortul, n-am apucat când s-a uitat odată așa, am ieșit 5-6 inci din apă, știi? Bună dimineața, nu știu ce, și hai în apă cu el. Și cum era îmbrăcat omul? Nu era în costum, era de plajă, de șlap, short așa. Și tricou. Mai ales, șocul pentru noi, primul șoc a fost când l-am văzut pe Copos așa. Nu vezi pe patron tot timpul, fiind la mare, la ieșit. Și l-ați aruncat în apă? Dar nu cu totul, l-am împins așa. Bă, când s-a uitat stânga-dreapta așa. A prins apa? Pe short, puțin! Pe short, noi am vrut să luăm, să-l aruncăm în apă, cum se face, nu? Glume, știi? Cine erați? Eu, Ienci, Perje, Maftii, parcă... Așa. Nu știu cât eram. Eram toată echipa invitată acolo, știi? Așa. Cu familiile ne-a invitat, cu tot, să stăm două zile înainte de reunire și inaugura hotelul. Mă, Horia, când s-a uitat odată așa stânga-dreapta... Am înțepenit tot. L-am lăsat, am luat toți mâinile și cum ne-am îndepărtat așa. Vă gândeați să vă găsiți echipe, nu? S-a întors cu spatele și am zis, mamă, zic, am făcut o gafă, zic, gata, la 12 plecăm. Zic, vine să ne anunțe. Și ne-a zis, pe urmă, e vorba de respect. Ok, vreți să faceți o glumă? E plaja plină? O să face. Nu e ok. Eu înțeleg glumele, dar nu așa.
Da. Asta e și cu domnul Becali. Bă, ok, dă, vine ăla și stoarnă 3-5 litri de șampanie în cap. Hai că nu dai poți. Puțin, e ok, da, dacă când îți pui toată sticla. Și ăla singur, gata, că dacă vine tot toată echipa și nea Gigi, e ok. Când vine ăla în fața ta cu 5 litri de șampanie, gata, nu e o lipsă de respect. Uh-huh. Nu poți, sunt niște oameni la un anumit nivel. A, deci n-ați apucat, dar l-ați udat pe short? Puțin. Da, l-ați udat, da? Dacă se uita când am pus mâna pe el, nici n-atingea apa. Da? Dar ați fugit ca potârnichile, da? Gata. Uh-huh. Ușor. Și v-a zis omul, băi băieți. După aceea. Ce v-a zis, băi băieți? Există niște limite. Da, a zis, bă, eu înțeleg, sunteți băieți tineri, înțeleg glumele, îmi place cu voi, că mai, dar până la o limită, ce înseamnă asta. Și avea perfectă dreptate, dar știi cum e, mai tânăr, da, mai crezi că ești fotbalist și să permite orice, nu știu, asta, băi, patronul, ce, nu glumim. Păi nu era și pe la Steaua. Păi nu ai văzut gestul lui Mitriță după ce a dat gol sau după victorie, după ce l-a împins pe antrenor? Da, da, da. Cum a făcut antrenorul, s-a speriat prima oară că l-am împins. Ce facem ăsta? Ce face? Și pe urmă, ok, înțelegi? Adică în euforia aia nu-ți mai da seama, îți dai seama de gesturi. Și le depășești câteodată. Da. Gianni, doar 1-1 ieri, a fost penalti? Eu zic că n-a fost penalti. Sincer. Ia, hai să facem un tur de orizont. A fost penalti? Nu. Tu? 10 minute stă varul Horia și offside-ul și penaltiul. Și eu alt... Păi bine, pentru offside. Nu, nu, dar zi-mi, că hai să facem turul întâi și după aia turul venim. Formă, a fost penalti? Să dă. Știi, un singur lucru, completez. Nu ai nici un motiv când ești la câțiva metri de poartă și ai mingea să șutezi, să simulezi. Toți își doresc gol. Aici nu-s de acord. Toți își doresc hai gol. Hai să facem turul și pe urmă dezvoltăm. N-a fost penalti. Sau dacă sau a fost dat cu o foarte, foarte, foarte mare ușurință. Eu nu-l dădeam. Ținând cont de tot contextul, adică, cum să spun, ținând cont de toată faza, da, mai înțeles, pentru că aici nu-s de acord. E fiindcă... cu mâinile pe el. Nu, cu ambele mâini. Uite, n-a fost. Stai că n-a terminat. Hai, corect. Păi stelistul. Păi, ce corect, păi stai, stelistul rapidist din Amovist, astăzi avem tripleta, Sfânta Treime, da? FCSB-istul, mă rog, sau nu mai știu, stelistul, că a fost Steaua Popir. Da, zi. Și eu sunt de acord cu tine, că s-a dat foarte ușor, nu aș fi dat. Mi s-a părut un contact normal. Sunt trei care Gianni, se pricep. Uite, Gianni a fost fundat puțin. Fii atent, Gianni, trei profesioniști care înțeleg așa și unul care trebuie bine înțelege. Trebuie să fie contra, că de-aia l-ai adus la emisiune. Ca și atacant. Nu, eu mă bucur că e contra. Că dacă zicea și Robert, da, domnule, se închide discuția. Băi, ca atacant, nu cauți contactul sau nu simulezi când ai posibilitatea să o bagi în foarte. Deci ascultă-mă, are mâinile puțin. Da, e foarte puțin. Nu contează, Gianni. Ăla îi alunecă piciorul stâng. El e deja jos. E cu mâinile pe el. E foarte ușor, nu-l trage. Îl simte doar atât. Îi pune puțin mâini și lui pleacă piciorul. Îi alunecă, practic. Îi alunecă și cade jos. Și de acolo să dai penalti, nu. Clar nu. Da, apropo de asta, Robert, cât se atacați? Nu ai văzut că driblează, ajunge față în față cu portarul și preferă să scoată 11 metri în loc să ducă să termine faza. Dicanio, sunt foarte mulți. Dacă tragi de el să zbucească, să vadă. Da, e greu să-l tragă cu ambele mâini, Gianni, să-l facă așa, să vedem noi când îl apasă ăla sau când pune trage. Mâna pe el. E cu mâine n-are sus voie, aici pe el. N-are voie, n-are voie. Că tu zici că îl ține pe piept. Păi dacă e pe piept, e așa, nu? Păi îl țin așa. Uite tu ce de-asta, ce ai făcut ceva. Cred că te pregătești de luptă. Stai cu minte că ești de... Stai cu minte, nu mai pune mâna că te lovești. Hai să lasă. Fii atent. Băi, foarte ușor și el în momentul ăla alunecă, el practic nu cade din trăsătura lui. Băi, el speculează în momentul ăla că e ăla cu mâinile pe el. Dar tu ca arbitru nu vezi că e alunecă piciorul stâng și cade? Da, poți să te gândești ca arbitru că piciorul ăla stâng are mișcare. Băi, Robert, pe bune, nu se dă. E foarte ușor dat. Dacă e ușor, dar nu că nu se dă. Nu, e nu ușor, se dă. Mă, eu nu l-aș fi dat. Auzi, dar nu e ca și cum văd un tricou tras care e tras. Eu te întreb altceva. La grozav e penalti, clar ca lumina zilei. Când l-a călcat pe picior. Da, sare ăla și calcă pe el. Da, l-a călcat pe picior. Hai mă, ce naiba că sunt niște... Adică acolo e clar, clar. Și nu-l dai aici, e discutabil. Nu e, bă, tăticule, nu e tăticule, nu tăticuțule. E. Tăticuțule, nu a fost penalti. Vreți să retrogradați Dinamo? Cine?
Cine? Da, da, o să spun la momentul potrivit. Doamne, nu, bă, tăticuțule, astăzi... cade pe piciorul lui și... Tăticuțule, nu se dă penalti la așa ceva. Nici măcar, uitați-mă puțin, Gianni. În Anglia știi ce era asta? Hai mă, vorbim de Anglia. Lasă-mă, lasă-mă. Du-te, bă, în tribună. Băi, băi, stai puțin, vezi că ai greșit adresa. Da, nu comparăm Anglia cu... Da, nu comparăm, dar hai mă, băi, Roberte, dacă a pus două mâini așa, săracul... Nici nu mai știa ce să facă. Hai practic să vă spun, pus... hai să vă spun ceva. Hai să vă spun ceva, da? M-ai înțeles? Da. Eu îmi fac temele acasă, nu mi le fac adică în studio, m-ai înțeles așa? Nu, și le-a făcut. Foarte, băi, profesionist. Mie mi-e și frică, cred că îl mătrășesc. Și mie mi-a fost frică. Eu cred că e ultima emisiune. Vreau să-ți iau locul ție. Exact, vezi că n-ai loc de Robert. Da, fiți atenți, eu mi-am făcut temele. Și temele spun în felul următor. Însă Copici și cei de la Dinamo vă dau scris că nu și le-au făcut temele. Eu vă dau scris că ce spun eu acum, Copici nu le-a spus jucătorilor. Vă dau scris pe ce vreți. Feșnic este un arbitru care, conform statisticilor, acordă foarte, foarte, foarte ușor penaltiuri. Corect. A dat 10 penaltiuri sezonul ăsta, este al 10-lea. Doar Radu Petrescu l-a întrecut cu 11, îl întrece cu 11. Cu unul, atât. Da, corect. Ăsta e un lucru care îl predai jucătorilor. Să-l spui, păi da. Eu îți garantez că nimeni n-a spus, că la ședința asta nu s-a spus. Fă-ți, bă, temele. Da, da, el nu a dat. Nu dă penalti. El a dat penalti. Varu. Varu ia. Da, el ia decizia. El ia decizia. S-a dus, da, și ia decizia. Păi și ce? El s-a dus și putea să spună că nu e penalti. În timpul jocului el a dat penalti. Nu contează, te duci la VAR, decizia ta. Da, și te duci la VAR și e responsabilitatea ta. În momentul când ești în fața ecranului... Din VAR l-au întors discuția pe care a avut-o cu cei din VAR. Bă, lăsați-mă, bă, cu bancă. Bă, ai personalitate nu sau e, domne. Nu contează. Corect. Dacă a fost, îl dai. Dacă n-a fost, cum zice Robert, nu-l dai. Și asta e viața. Pardon, cum zicem noi, mai înțeles invers, da. Mai înțeles. Deci încă o dată vă zic. Omul ăsta, dar eu fac pariu că nu s-a predat asta. Nu, știu, da? Nu știu. Mai înțeles? Luați-mă, bă, la club să vă ajut. Luați-mă la club. N-ai loc de Gianni. Mai ce sună, Nicole? Bă, și dacă o predai, Boria. Nu, e adevărat. Nu să mă duc în care eu să stau așa. Gianni, hai mă, termină. Gianni, tu te duceai așa sau l-ai pe la papier? Lucrurile mari... Păi vezi, păi papier nu înseamnă așa. A făcut o neglijență. Neglijența e penalti. Dar a pus mâinile lui ca să-l tragă. Lucrurile mari se realizează cu detalii. Cu detalii. Păi, da. Da? Dacă tu le spui de două ori, cu o zi înainte și la ședința tehnică de înainte de meci, le spui, băieți, aveți grijă, da? Feșnic, da? Este locul 2 la penaltiuri, da? Dacă le spui lucrurile astea. Doar aveți grijă. Bă, mare grijă. La cap, tine, dacă și ce ți intră în cap? În minutul 94, mai în cap te gândești. Păi, dar dacă Copici nu mai face schimbarea asta, din punctul meu de vedere, o văd o schimbare... cum să spun eu, neinspirată. Pentru ce îl scos pe Burdușanu, care a jucat bine, să bagi tot un fundaș, cu ce te poate ajută? Un pic mai ia, pune-ți pe tată poza, pune-ți poza. Da, avem voie, Adi, avem voie, am vorbit eu, tot ok, avem voie, imagini care nu sunt în mișcare, imagini înghețate, avem voie, fără probleme. Dă-i drumul. Dar te rog să pui captură de la colegii noștri de la Prima Sport. Vă rog frumos să puneți că... e asta, da, mai înțeles? El da. E deja în cădere, Horia, acolo. E alunecat piciorul. Și e alunecat piciorul. El a vrut să dea minge și a alunecat piciorul. Și e deja în cădere. Gianni e ce vorbi. Gianni e normal. Un picior în aer a pendulat să dea minge, celălalt picior. Da, nu e, mă, Roberte, nu l-a oprit. E în cădere deja. E în cădere. E un contact normal. Scuză-mă, jur că dacă sunt sute de contacte de genul ăsta, jur că dai penalti din două în două faze la o poartă, tu trebuie să dai penalti la faza asta. Sau dacă e la mijlocul terenului, nu fluier nimic. Da. Corect. Da, da. Și și băiatul ăla, bă, grozav ăla, bă, bă, și tu peste poartă, bă, lasă, bă, și tu Dinamo să rămână pentru spectacol. Dar Dinamo și cu... Dă și tu, Gicuță, chiar mă gândeam, râdeam cu prieteni, Gicuță, dă, bă, și tu peste poartă, să rămână băieții ăștia de la Dinamo, să avem și noi spectacol, că, m-auzi, n-are, bă, farmec Liga 1 fără Dinamo. Acum, serios vorbesc. N-are, jur că n-are farmec. Dar eu nu-mi doresc să retrag. Hai, mă, să nu ne gândim la filmul ăsta. Tu te bă, că e grea. Nu, o aveți grea că au început să joace toate. Știu, dar nu, hai să nu ne gândim la filmul. E greu, Gianni, că nu aveți suporteri lângă echipă. Păi asta e problema. Astăzi așteptăm... Era altceva. Altfel a jucat Dinamo acasă. Stați pe Fanatic Superliga astăzi. Dacă nu, stați pe Fanatic.ro, pe site, că astăzi se judecă apelul. Și vedem
ce se întâmplă, se judecă. Ar trebui să o reducă la două și măcar la două. Niște decizii ale Comisiei de Disciplină. Le dai 4 etape lui Dinamo, nu contest că n-ai bază legală. Eu nu contest asta, n-ai cum. Când vezi bătaia aia a acelor derbedei, a acelor huligani care sunt, de fapt, împotriva lui Dinamo, ei se gândesc doar la ei, la ego-ul lor, nu iubesc clubul, aia nu iubesc clubul. Și te duci, te bați pe teren. Din punct de vedere regulamentar, n-ai ce să spui Comisie de Disciplină cu aia. N-ai ce. Dai, că nu poți. Oamenii vin și spun, băi, Ivanov, tu ai luat-o razna? Dar nu poți să pedepsești clubul întreg pentru câțiva. Da, ascultă-mă. Pedepsești clubul, că e vină organizatorii. Păi stai, Gianni, cine a organizat meciul? Pe cine? Eu am organizat meciul? Păi și uite ieri. Și ieri e pe final. Nu contează, Gianni, nu contează. Dar judeci, nu judeci mai înțeles, mai înțelegi, nu judeci dus totul la extrem. Da. Și dai pe... Nu! Ascultă-mă ce spun, mai înțeles. Eu aș fi făcut în felul următor. Încă o dată, nu ai ce să le spui oamenilor. Când vezi imaginile alea, cu aia care se bat ca chiorii, mai înțeles? Pe teren, atenție! Pe teren. N-ai ce să-i zici. Așa. Dar, ia uite bă, râde Coste de tine. De cine? De tine. Zice, Niță zice că e penalti normal, că el trage cu voluntariu. Ce să zică și el? Lasă-mă că să fie și unul contra. Ce să Robert. Gândește totuși puțin, nu doar ca un funcționar, doar ca un funcționar, gândește totuși puțin tot ansamblul că influențează total. Interesează, nu doar lasă-mă să spun. Lasă-mă să spun. Nu da 4, dă 2. Păi nu poți că spune la regulament, nu e între da, și între, știu, zice 4. Știu. Și eu o să vezi că nici nu le reduc. Cele mai puține? Poftim? Nu, zice 4, asta e problema. Nu o să le reducă. Ce zicea Niculescu ieri? Știi care e problema? Nu spune între 2 și 6 și au luat 4, spune 4. Problema că nu este portiță, ci că în regulament. Asta e povestea. Spune 4 etape. Să fac, păi ei au trimis acolo să apere cu un jurist. Că să fie individual. Ce individual, că ce? Spune Dicaniu, știi cum e? Nu zice. Dar, pentru asta dar între 26 Robert, lăsând la o parte faptele reprobabile ale așa zis s-or fari, că ăștia nu sunt fani. Corect. Nu. Ăștia, dacă retrogradează Dinamo, e din cauza ce... Nu. E în primul rând din vina acestor derbedei. Corect. M-ai înțeles? Așa. Corect. Că nu sunt fani. Fanii săia care fac spectacol, care au dat bani, care s-au dus pe Arena Națională și au făcut doar Dinamo București, ăia sunt fanii, înțelegi? Și care țin echipa cu bani și așa. Nu, așa. Dar, mai înțeles, este clar vina ăstora. Organizatoric. Pentru că, vă spun ceva, indiferent de situație, Dinamo nu mai joacă în condiții egale cu restul. Corect, dar regulamentul e regulament pentru toți. Hai dreptate, dar nu mai joacă. Da, toate meciurile tu cu spectatori, tu nu le mai joci cu spectatori. Dar nu e vina nici a celor de la Iași, nici de la voluntari, nici de la care sunt implicați acolo. UTA. Auzi, mă uit la comisia asta de disciplină. Patru etape. UTA căzut rău, pentru că UTA nu erau suporterilor. Păi da, știi ce să spune? Uita la comisia de disciplină. 4 etape cu Dinamo, 6 luni lui Gigi, mai înțeles? Sunt puși pe treabă oamenii, ca să și zic pe așa. Amez, pe colectat. Amez, da, le-a colectat. Zis Murlea, nu cred că... Faceți rost de bani. Tată, vine euro, ne costă cazările alea de... Corect. De la cine să mai luăm? Gigi, lasă bă, că nu contează. Putea să-i dea și mai mult. 50 de mii la asta. Da. Nu, Dicani, ce se întâmplă? Tu ești de vină, că l-ai băgat aici în emisiune și să... De asta. Sectorul... L-ai băgat în emisiune și de asta s-a luat de... Sectorul dedicat oaspeților e responsabilitatea clubului oaspete. Că toată lumea ce, domne, săraci cei de la UTA. Păi cine v-a pus, mă, să-i primiți pe ea de la CSEA lângă voi? De ce i-ați primit acolo? Că da, să scria pe toate vlogurile și pe toate site-urile de smardoiala între suporteri cu 2 săptămâni înainte. N-aveți, mă, ce să căutați. Cum să intră în sectorul ăla? Dinamo, organizatorii. Domne, vin ăștia, știa jandarmeria, vin ăștia. Bilet și buletin de Arad. Poftiți în peluză. N-ai buletin de Arad, du-te frate în altă parte. Și gata. Da, ca să evite treaba asta. Aseară la fel. Cei de la UTA, nu s-a așteptat cei de la UTA că să iasă. Păi, ia uite ce îmi scrie Vlad Roșca. Zice Vlad Roșca, colegul meu, zice: "Eu l-aș întreba pe Feșnic doar atât, arbitrez finala campionatului mondial Argentina-Franța." Da? Păi tu, nu, că știe că nu o să ajungă niciodată acolo. Tu, Feșnic, arbitru de centru, se uită 2-3 miliarde de oameni la tine, dai vreodată un penalti din ăsta minutul 90 plus 13? Niciodată. Eu sunt curios dacă există vreo portiță astăzi. Eu chiar sunt curios. Dacă spune 4, clar, nu, 4. Robert, nu zice între 2 și 6. Trăim în România și asta ne ocupă tot timpul. Poate au lacătul de la portiță. Trăim în România și ne ocupă. Fii atent. Apropo de asta. Fiți atenți. Vă citesc, vă sparg acum. Deci vă termin pe toți trei. O exclusivitate marca Fanatic? Mai înțeles? Nu. O exclusivitate marca Rapid. Fii atent aici. Ce vreau să vă citesc.
Nu, nu, că nu-i știre. Fiți atenți. Bă, mi-a trimis Mamedu, da? Prietenul nostru Mamedu. Da. Bă, mi-a trimis un text postat ieri de un fan al Rapidului, da? Da. Îl cheamă pe acest Bogdan, pe acest băiat, Bogdan Baratki Tudor. Baratki e nickname. Da. Da, da. El are nickname-ul Bogdan Baratki, da? Da. Numele lui real este Bogdan Tudor. Este un tip care lucrează în altă parte. Da, da, mare rapidist. Mare, n-are legătură. Adică nu e ziarist sau ceva, m-ați înțeles așa? Deci, Gianni, fii atent, ascultă-mă puțin. Bogdan Baratki Tudor, ăsta e nickname-ul lui, da? Bă, și fii atent, îmi trimite Mamedu, el este Bogdan Tudor, unul dintre cei 5 autori al cărții Eveniment Rapid 100, lansat anul trecut. Da. Așa. Dar băiatul nu-i ziarist sau ceva, de băiatul, am înțeles că are spre 50 sau ceva de genul ăsta, în fine. Da. Băiatul, domnul, colegul, rapidistul, da, așa. Așa. Bă, și a scris omul un text, bă, trebuie să vi-l citesc, da? Nu-mi luați niciun telefon, nimica, regia, da? Fiți atent. Bă, trebuie să vi-l citesc. Este unul dintre cele mai emoționante texte. E minunat textul, scris după o dramă fotbalistică. Fii atent ce scrie Baratki Bogdan, rapidist. Tot vi-l citesc, o să dureze vreo 5 minute, dar ascultați-mă, de mult n-ați mai auzit ceva atât de frumos. Da? Nu mai pun alte epitete, atât de frumos. Azi. Titru mare, Craiova Rapid 2-1. Cel mai afurisit meșteșug de iubit degeaba. După lebăda neagră și după meciul cu Farul, eram hotărât să-mi iau o pauză de Rapid. Nu doar că dispăruse cheful de fotbal, la doar o săptămână după 4-0 cu FCSB și pune 3 semne de exclamare, dar simțeam un disconfort emoțional pe subiectul Rapid. În fine, cu o zi înainte de Craiova, într-un anumit context, m-am hotărât să merg la meci. Ajunsesem de mult la concluzia că Rapidul e un fenomen complex, mult dincolo și peste complexitatea jocului propriu-zis din iarbă. Și cu cât te uiți mai atent la fenomenul ăsta, cu cât acorzi mai mult atenție detaliilor, nu contenește să te surprindă și să te uimească. În multe moduri și în toate sensurile. Am citit și auzit multe comentarii despre participarea lui Șucu la meciul de la Craiova. Tot ce știu sigur este că anunțul a contribuit la emulația creată pentru această deplasare. Emulație absolut necesară după evenimentele din ultimul timp. Uneori avem tendința, involuntar sau cu intenție, de a exagera anumite lucruri. De data asta, scrie acest băiat, vă rog să mă credeți când spun că peste 2000 de rapidiști au făcut deplasarea la Craiova. Autocare, tren, mașini personale, microbuze și fiți atenți ce frumos scrie și amuzant. Toate au transportat pârâuri și râuri vișinii din toată țara spre Brazilia. Cu P. Cu P. Da, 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 da. Cu siguranță nu suntem cei mai mulți, dar sigur rapidistul are ceva special în gena lui de suporter dacă în contextul ăsta nefericit, cu entuziasmul la cote de avarie, am stabilit recordul de prezență al unui contingent oaspete în Craiova. În deplasare, din sectorul oaspete, nu poți avea pretenția că vezi detaliile unui meci. Totuși, măcar înțelegi ideile principale. Rapid a făcut una dintre cele mai bune prime reprize din sezonul acesta. Să zicem la bătaie cu prima repriză din victoria de la CFR Cluj. Atitudine de echipă dominantă, agresivitate, pressing, tot ce trebuie. În 45 de minute, cea mai slabă versiune de CS-ul din ultimii ani s-a rătăcit doar de vreo două ori prin careul nostru. Practic, doar golul ne-a lipsit. La pauză mă temeam că efortul din prima repriză, își va spune cuvântul și vom vedea o cădere în partea a doua a jocului. Și totuși repriza secundă debutează minunat. Marcăm imediat și mai mult înainte de minutul 55, oltenii rămân în inferioritate. Practic meciul era al nostru, aveam punctele în buzunar, era seara perfectă. De unde? În 6 minute câștigase meciul, în 7 ne-am bătut joc de el. În minutul 66, oltenii întorseseră deja meciul în inferioritate. Mai grav, în 30 de minute de superioritate, după ce am încasat două goluri, nu am fost în stare să fim cu adevărat periculoși la poarta gazdelor. Cum am pierdut meciul ăsta? Probabil voi supăra cu concluzia mea. Inițial am spus că ne-a bătut Mitriță. Piticania Olteană, un munte de ambiție sâmbătă, a făcut ce a vrut cu noi 15-20 de minute. Nu mult, dar extraordinar de suficient pentru ei. Da, dar cu om în plus, cu 5 schimbări la dispoziție, în avantaj pe tabelă și cu antrenor italian pe bancă, nici cu Ilie Balaj n-ar fi trebuit să te întoarcă. Așa că n-ai cum să nu te uiți și spre Bergodi. Totuși, cred că principala explicație este alta.
în campionat avem deja această tradiție de pierzători. Tradiție la care au contribuit în ultima sută de ani și alții, dar și noi. Tradiție care s-a transformat în ADN deja. Loser în campionat cu multe cupe în palmares. Și ghiși ce? Asta e tare de tot. Ne-am unit destinele cu un alt etern perdant în campionat, doar cu cupe în CV, Bergodi. Și împreună ne împlinim destinul, culmea, bătându-ne joc pe parcurs, tocmai de ceea ce știam și noi să facem cel mai bine, Cupa României. Cred că reconstrucția ambițiilor noastre trebuie să înceapă de pe bancă, acolo unde jucătorii trebuie să se uite cu încredere. Încredere care este clar că a dispărut dacă ne uităm la gesturile înlocuiților Papo și Brau. La întoarcere am făcut popaz la benzinăria din Alboda. Primul ajuns acolo a fost autocarul echipei, spune Barat Chibogdan. Spre ghinionul jucătorilor, în câteva minute au ajuns acolo 5-6 autocare cu suporteri. Când 2000 de fani au umplut benzinăria, când 200 de fani au umplut benzinăria, jucătorii erau în majoritate la coadă cu produsele în mână. Tăcuți, cu capetele plecate, toți simțeau tensiunea în aer. Cineva din club a simțit momentul și, inspirat, i-a chemat la autocar. Dar cred că și noi și ei am simțit tensiunea în momentele alea din benzinărie, pe care puteai să o tai cu cuțitul, chiar dacă în creierii nopții. Multă lume spune că meciul de ieri a fost un dezastru. Unul emoțional, în primul rând, zic eu. Mobilizarea celor peste 2000 de oameni trebuia să aibă, firesc, un alt deznodământ. După evenimentele recente, după farul, echipa trebuia să contribuie și ea cu ceva la emulația suporterilor. Și nu a făcut-o. Emotional damage. Asta a fost seara de sâmbătă. Dar haideți să încheiem frumos povestea meciului de la Craiova. Probabil vă întrebați ce e cu imaginea din postare. E o imagine cu o familie, o fată de 13-14 ani, mamă și tată, în tricoul Rapidului. Nu știu dacă o avem, dacă o avem să o dăm, dacă avem timp. Așa, deci o familie îmbrăcați în tricoul Rapidului. De zice, probabil vă întrebați ce e cu imaginea postării. Domnișoara din fotografie are 13 ani. Am văzut meciul împreună, sprijiniți de aceeași balustradă în fața părinților ei. Danesa a aplaudat, a cântat, știe toate cântecele, a oftat, a strigat, a încurajat tot meciul. Pe drumul spre partidă, cu câțiva kilometri înainte de Craiova, s-a făcut popas și masă câmpenească. 150-200 de oameni erau acolo, s-a mâncat, s-a vorbit, s-au făcut poze. Acolo le-am văzut prima dată pe fete ajutând cu masa. Și am crezut că au venit cu noi din București. Ei bine, nu. Cei trei, mama Lavinia, tatăl Dani și cu domnișoara, sunt din Oradea. Ajutau pentru că se simțeau din familie. Asta apropo de cei care abuzează de formula asta, familia Rapid. Au fost la Sepsi, au fost la București cu FCU, au venit acum la Craiova și deja au biletele luate pentru sâmbătă cu CFR Cluj. Fotbalul și Rapidul au multe povești frumoase, iar aceasta este una dintre ele. După ultimul fluier, s-a întâmplat ce vedeți în poza din primul comentariu. Fotografia postării e făcută după ce am depășit momentul. Este una dintre poveștile care ne ajută pe noi, rapidiștii, să urcăm mai departe această golgota noastră. O poveste la care ar putea fi mai atenți și cei de care depind, poate prea mult, stările noastre emoționale ale fanilor. Emoționat și frumos. Bă, frumos rău. Frumos. Uite, îi dau lui Adi Barna acum asta, îi dau captura ca să... Un om care scrie din suflet, care într-adevăr suferă pentru Rapid, care are și verbul la el. Da. Și, nu, este, cum ți se pare, Gianni? Frumos, da, rău. Se vede că a scris din suflet, adică da, omul chiar trăiește. Da, adică unul dintre cele mai frumoase texte care le-am citit după o dramă. Da. Mai înțeles că știi cum e, în euforie, în astea, știi? Da. Și s-a întâmplat să fie și lângă familia respectivă. Cum? Da. Să ajungă lângă familia respectivă, acolo să aibă discuții între ei. Da, da, frumos, chiar frumos, frumos. Asta e, mă auzi? Asta e povestea Rapidului. Rapidul, da, spiritul Rapidului. Da, asta e povestea Rapidului. Se vede la Oradea. Nu e tocmai aproape. Stai, și meci de meci. Meci de meci. Da? Nu, da, cum să spun, și tot ce a scris foarte logic și foarte frumos tot ce a scris. Civilizat. Și din inimă, n-a jignit un cuvânt în cap cu adă. Pe nimeni n-a jignit. Adică pe nimeni. Da, ăsta e Rapidul. Ăsta e farmecul. Suflet de rapidist. Rapidului. Suflet de rapidist. Ascu. Ascu, un mare suporter rapidist. Ia, mai puneți poza ce stăți așa tinis.
suporter rapidist. Da, uite domnul care... Uite cât sunt de triști. Da. Uite fata, ce tristă e, fetița. Da. Danesa. De asta e după meci, bineînțeles. Este poza după meci, iar fetița plânge în hohote că Rapidul a pierdut. Da, sunt de aia Rapidul va fi întotdeauna o mare forță pentru oamenii. Sunt da. Și sunt, spiritul va merge, indiferent că te bate Craiova de la 0, de la 1-0 și în aia, ăsta e Rapid. Domnul Adrian Olariu, responsabilul cu tot ceea ce înseamnă securitate la stadionul Giulești. Și la meciurile din deplasare, la 13:30, alături de invitatul permanent Lucian Ionescu, cu povești știute și neștiute din Cambuza, celebra Cambuză, pe care o să o vedeți și pe planurile stadionului, de care a făcut atâta tamtam jandarmeria română. A, deci vedem și Cambuza, nu? Bineînțeles. Nu, locația secretă. Locația secretă care este... prinsă în planurile stadion și mai sunt astfel de spații în interiorul stadionului, la parterul stadionului, și la peluză și la tribună, care deservesc pentru mentenanța stadionului. Dar vom vedea vedem la suflet la 13:30. Bun, Gianos, hai să vedem, băieți, puneți-ne și nouă clasamentul la play-out, vă rog. Ce facem? Că nu e bine. Nu e bine deloc. Nu e bine deloc, Horia. Și na, să ai meciul în mână și să-l pierzi în minutul 95 și cu penalti ăla care n-a fost, asta te dă în jos puțin ca și moral, să știi. Adică, ca și moral, ca și vestiar, te dă foarte mult, te trage în jos. Dar, trebuie să ridice capul, mai sunt meciurile astea și, efectiv, trebuie să luăm puncte. Meciul următor trebuie să iei 3 puncte obligatoriu. În altă șansă nu ai. În momentul ăsta altă șansă nu ai decât să iei 3 puncte. Cum ți s-a părut Icaniu? Dinamo a început play-out-ul foarte rău și în primul meci cu acea înfrângere. Acum au fost egalați în minutul 90 plus 13, cum zice și Gianni, pentru moralul lor va fi greu. Bun, pentru stai să că privim, nu au făcut niciun joc bun, să spunem. Nu, mai să ales privim și repriză. Partea cealaltă a lucrurilor. Un Dinamo care în a doua repriză s-a retras și merita să primească gol. Așa stai este, să privim și partea asta. Nu prea ai voie să te retragi. Dar Dinamo, până să înceapă play-out-ul, au avut jocuri în care au câștigat, într-adevăr, dar tot așa. Au reușit să marcheze un gol. Îmi vine în minte doar meciul cu Sibiu acasă. La play-out. Acel 1-0. 1-0 au dat gol în prima repriză pe o contră. Tot așa și Cormac stat acolo. După 60 de minute cu Sibiu tot așa, foarte multe ocazii. S-au apărat foarte mult. Au ratat Sibiu până să marcheze Dinamo. Au avut 3-4 ocazii. Uh-huh. Ăsta a fost jocul lor. Și aseară nu le-a mai mers acest joc în care să marcheze. Au marcat un gol. Uh-huh. Norocos, nu, repet, după merita a doua repriză să fie egalată Dinamo. Da, clar merita să fie egalată. Dar le va fi foarte greu. Repede au vrut Gianni să a zis foarte bine că moralul lor este jos. Și joacă la Galați. Era mai bine pentru ei dacă egalau ei minutul 90. Da. Scuza-mă puțin că avem locul 1 și știi cum e. Cezarului trebuie să-i dăm mereu ce al Cezarului. Domnul Becali este la telefon. Bună ziua din nou, domnul Becali. Da, bună ziua. Bună ziua. Știu că mi-a zis, am vorbit și ieri, că am stat o oră și ați fost drăguț și ați vorbit, dar a trebuit să vă sun astăzi, asta e situația. Vroiam să vă întreb ce părere aveți de suspendarea asta de 6 luni, care, mă rog, e doar așa de fațadă. Că... Păi, dar cine a făcut ce? Adică pentru ce? Nu înțeleg. Ați fost comisia de disciplină, pe scurt, a hotărât să vă suspende 6 luni, mă rog, că n-aveți voie pe la vestiare și pe la echipă, ceva, adică pe stadion, pentru declarațiile sexiste împotriva arbitrei doamnei Trandafir. Băi, ei poate să dea un miliard de asta. E lumea acum, eu sunt obișnuit. Dar eu, care-i treaba? Bă, Horia, poate să dea ei... ce-or vrea ei, ce-a făcut Dumnezeu, așa a făcut, așa va rămâne, așa voi spune și cu prețul vieții. Ce sexiste? Adică care ce sexiste? Că femeia, păi văd femeile că sunt arbitrate și se plimbă pe teren femeile între bărbați la fotbal. Păi ai opinia mea, mă, nebunule, cum să dai tu, ce să dai tu? Cine ești tu ca să dai tu? Ai tu? Cine ești tu ca să dai tu, ca să schimbi opinia omului? Tu nu vezi ce oamenii, ei nu-și dau seama, ei au mintea întunecată. Mă, cine ești tu ca să-ți dai tu, să judești tu opinia unui om? Că asta e o opinie.
Dar nu e opinie. E opinia ce a zis Hristos, ce a zis Sfinții. Dar știți cum e? Curentul ăsta, orice se spune acum, e, vezi, doamne, misoginism. Băi, curentul acum e curentul dracilor. Că dacă a venit lumea, dacă lumea s-a îndrăcit așa, lui e curentul dracilor. Dar asta nu înseamnă că eu acum trebuie să am opinia lor. Sau n-am voie să spun opinia. Uh-huh. De, pentru că alta e că, domne, băi, e judecat, n-ai voie, uite, domne, ai jignit. Uh-huh. Dar aici am spus opinia mea. Care este opinia mea. Este opinia principiilor noastre de viață. Da. Eu spun opinia mea de principiu. Eu n-am vizit cu ceva, cu nimica. Eu spun și acum. N-am voie să spun sentimentele? Păi ei condamnă sentimente. Dar cine sunt ei, mă, ăștia, până la urmă? Da. Ei vai de capul lor săraci. Ei sunt oameni ca frunza în vânt. Au minte întunecată. Nici nu știu pe ce... Nu știu în ce încotro să o apuce. Da, da, știți povestea, v-au dat 6 luni, dar bine, nu vă afectează cu absolut nimic. Bă, nu te afectează, dar nu mă afectează mie, că nu mă interesează pe mine, dar ca chestiune. Păi cum să judeci părere? Cum să judeci părere? Cum, adică tu spui, bă, n-ai voie să ai părerea? Îți dai seama? Bă, n-ai voie să ai părerea. Adică tu ce faci? Tu trebuie tu să fii obligatoriu să am părerea ta, că dacă nu te judec, eu te condamn că tu ai părerea. Uh-huh. Păi băi, e o părere. Nu e o jignire, nu e o ofensă, e o părere. Da. Și părerea, păi ce mă corea? Bă, dar nu, eu nu înțeleg, adică voi, cum sunteți voi și cum sunt eu. Eu nu știu, eu nu, bine, înțeleg, voi aveți altă mentalitate, aveți alt sistem de trai. Dar eu când văd eu femeia că aleargă ea pe acolo între bărbați, băi, cum să fie așa ceva, mă? Doamne, feriască-ne! Da, ăsta e trendul, domnul Becali. Vedeți că și la meciurile internaționale doamnele arbitrează acum. Băi, treaba lor. Dar nu e în regulă. Păi da, dar știți cum e. Vine de la, cum să spun, de la Federația Internațională. Ce să facă Federația Română? Se aliniază. Bă, fac ce fac ei. N-am nicio treabă, că ei fac, ia lor, ei comandă, nu zic așa, nu, ei comandă, e treaba lor. Uh-huh. Numai că eu spun părere. Nu m-am opus, n-am luat-o să o dau afară de acolo. Dar dumneavoastră spuneți, nu poți, domne, să-mi judeci părerea mea. Păi da, cum să-mi judeci părerea, opinia, cum să-mi judeci? Da, sincer, așa vă afectează în vreun fel doar ca imagine că v-au suspendat sau chiar nu vă pasă? Nu, ca imagine îmi folosește. De ce? Explicați-mi. Păi pentru că oamenii văd și zic, bă, cum să-l judeci pentru părere. Ce zic oamenii? Uite, bă, au cu ăsta ceva, cu Gigi, nu-l lasă în pace. Au cu el. Da. Bă, Coria. Bă, acum că să mă ies, uite, sunt și cu doi călugări, să mă ierte și ei. Bă, da, cum adică, mă, femeie, ea stă cu țâțele în vânt pe acolo, aleargă printre bărbați? Nu, vă rog, nu folosiți expresii, știți că... Bă, dar nu e în regulă asta, cum să... Știu, dar vă rog eu mult, fără... Bă, femeia, da. Bărbatul nici nu trebuie să uită la femeie, vă rog mult de tot, că știți că nu avem... Bine, dacă nu, să fii sănătos, închidem și gata, dacă vă... Nu e vorba de asta că închidem, eu v-am sunat să vă aflu părerea. Nu suport. Și suportă dacă nu, să fii sănătos, dacă nu suport, se închide... domnul Becali, suportăm, vă rog. Și ce aia, femeie, între bărbați amestecată? Cum să fie femeie între bărbați amestecat? Uh-huh. Doamne, feriască-ne! Dar hai să vă întreb ceva, că stăteam aici... Bă, dar te întreb un lucru pe tine. Ziceți. Mă, pentru ce nu sunt destui bărbați? Pentru ce amesteci femeia cu bărbatul? De ce nu se duce femeia la femeie să arbitreze bărbații la bărbați? Pentru ce? Ce? Spune care-i scopul? Am înțeles, adică femeile să arbitreze doar partidele de femei, spuneți dumneavoastră. Da. Pentru ce nu femeia arbitrează femei, bărbatul bărbat, de ce nu-i mai bine așa? Uh-huh. Bă, tu, nu-i, de ce? Da. Și de ce? Păi pentru că ei, majoritatea politică asta mondială adrăcească, este că ei se confunde femeia cu bărbatul. Și încet, încet, dacă este, n-ai văzut moda, femeia poartă pantalon și bărbatul a început să poarte rochii și fuste. Așa s-a... Deci încearcă până în modă să schimbe rolurile. Bărbatul devine femeie, femeia devine bărbat. Da, da, zice, și mod... da, da, zice... În toate modalitățile să-i dea mai mare putere la femeie. Ca de atunci să fie batjocorit bărbatul. Când e batjocorit bărbatul, atunci
se schimbă legile firești care Dumnezeu le-a făcut, adică împotriva lui Dumnezeu. Tu ai făcut bărbatul să fie stăpân femei. Dar uite, noi o facem că femeia comandă pe bărbat acum. Uh-huh. Omul. Adică mentalități drăcești. Da, am înțeles. Dar știți la ce mă gândeam? Vorbeam aici cu Dică, cu Gianni Chiriță și cu Robert Niță. Dacă și asta este încă o chestiune cu țintă la adresa dumneavoastră, în cazul în care luați titlul, să nu puteți să vă bucurați pe gazon alături de băieți. Păi cine se duce? Păi nu, mă gândeam că poate vă duceți, dar atunci când se dă titlul, cum ați mai făcut-o? Pe gazon alături păi de băieți. Și dacă vreau să mă duc, ce îmi faci? Păi n-aveți voie conform regulamentului, conform suspendării. Ce faci? Mai dă o amendă. Ce fac? Mă arestează? A, da, vă mai dă o amendă, atâta probabil. Dar ce dă? Bă, cine bagă seamă? Bă, Horia, eu îmi fac rugăciunea mea și îmi văd de treaba, mă mântează pe mine ce hotărâți dragi. Eu ignor pe dragi. Da, eu asta m-am gândit, că vor să nu vă lase să vă bucurați cu echipa pe gazon. Dar nici nu merg ce să mă bucur eu. Eu mă bucur, bucuria mea nu mai sunt astea. Eu bucuria mea este, e adevărat, că mai îmi place. Bucuria mea să iau Liga Campionilor banii. Mă mântează pe eu mine. Eu știu, dar de ce să nu vă duce să vă bucurați cu băieții în seara aia? Da, și da, de ce să mă duc, că nu vreau să se bucure băieții. A, deci nu o să coborâți? Că ești, e meritul dumneavoastră în primul rând, domnul Becali, dacă luați titlul. Păi și ce mă nu-ți dă voie să mergi pe stadion? Păi nu pe stadion aveți voie, n-aveți voie pe gazon, cică. Păi nu merg pe gazon. Mulțumesc. Nu merg pe gazon. Am înțeles. Nu, pe mine nu mă deranjează, poate de-aia ieși 25 ani. Da. Pe mine mă deranjează un lucru. Cum să judeci tu părere? Cum adică tu vrei să spui, bă, Becali, ce-o schimb? Cum să spui? Adică, bă, Becali, ce-o schimb părerea? Nu, cum să schimbi tu sentimentul omului? Cum să schimbi tu trăirea omului? Cine ești? Păi ce omul e mașină, mă, ca să-i schimbi șurubul? Da, înțeleg perfect ce spuneți. Păi cum schimbi tu? Domnul ăla are părerea aia. Domnule, părerea mea e bărbatul la bărbat. Să arbitreze femeia la femeie. Asta e părerea domnul mea. Becali, vedeți ce pățește Rubiales? Procurorii în cazul Rubiales, președintele Federației Spaniole, care când i-a dat medalia de campioană mondială fotbalistei, acum procurorii cer în Spania 3 ani de închisoare pentru Rubiales, că a pupat-o de bucurie pe una dintre jucătoare când s-au dat medalele. 3 ani de închisoare. Păi a pupat tot ce a făcut dacă nu e, domne, că n-avea voie, că e un gest care nu e ok. Și 3 ani cer procurori, e un scandal în Spania, 3 ani de închisoare, domnul Becali. Că e un gest care nu e ok, păi nu contează, că femeia e bărbatul, femeia nu contează, a pupat bărbat cu bărbat, ce contează, nu zic că e așa? Da. Păi ce, e diferență? Nu e diferență, păi dacă pui arbitru femeie, și bărbat pe arbitru, ce nu contează? Atunci o pup, că am pupat el când l-a pupat, l-a pupat pe bărbat. Da. Da. Păi asta... nu vezi? Bă, ei caută tot timpul, adică și dragostea. Adică l-a pupat-o din dragoste, adică de bucurie, adică ca dragoste. Da, de bucurie ei, a pupat-o. Da, și el a spus hărțuire. Deci ei caută toate, ei împotriva lor, ale lor împotriva lor. Adică cine face asta? Numai dracii fac... se îndrăcesc între ei și se supără între ei dracii. Da. Că, de exemplu, dacă, de exemplu, face un păcat, el dracul în altul, din altă patimă, se supără cu dracul în altul. De ce nu l-a lăsat pe om în păcatul în altul? Vrea el să-l ia. Da, am înțeles. Să-l câștige. Și atunci ei dracii se îmbârligă de nu mai știu cum. Pe toți ei au dat să fie femeie, dar pe ăla de ce ai pupat-o? Că acum te iau pe hărțuire. Sexuală. 3 ani, nu... domnul Becali, 3 ani vor să-i dea de pușcărie. Bine, mă, nu-i dă nimica, dar vreau să zic, că nu-i dă nimica judecătorii, că înțelegi? Da. Dar tu nu vezi ce nebunia lumii? Da, da. Haide păi să... de-aia, bă, vezi? Nu-i bine. Haide... Dacă se duce Burleanu și pupă pe Demetrescu. Dacă se duce Burleanu acum și pupă pe Demetrescu, când arbitrează. N-are voie. N-are voie, că ia 3 ani. Bă, dacă, de exemplu, este arbitra și de bucurie fotbalistul când a dat gol, se duce o ea în brațe. 3 ani! Îi dă roșu! Îi dă roșu și 3 ani! Păi tu nu vezi ce anomalie este? Da. Tu nu vezi ce nebunia lumii? Deci, dracii, ei râd de oameni cu astea.
Ei dracii râd acum când a zis... Bună asta cu Burleanu și cu Demetrescu. Ce ar fi acum Burleanu să ia în brațe, pupe pe Demetrescu? Vai de capul meu! Trei ani, da, m-a zis. Tu dai seama ce circăraie face dracii și ce râd dracii de noi, de oameni, în situații de-astea. Da. Înțelegi? Da, am înțeles. Bine, acum să spun ceva. Eu ăștia de la comisie, eu nu-i, pe ei nu-i. Și să spun de ce. Ei de la comisie, ei săracii ca să dea ceva, bă, oricum nu-l afectează pe Gigi Becali. Păi da, că au dat ceva care, vedeți ideea, ați sesizat, nu vă afectează cu nimic. Păi da, dar ei săracii de ce au dat asta? Hă? Păi ca să vadă Burleanu, ca să arate Burleanu. Uite, domnule, la mine, la federație, uite cum dăm noi comisiile care le-a pus el, că toți ea sunt numai de Daru Băsescu. De ăsta, cum îl cheamă, Trăilă, alu, bărbatul lui Trăilă aia, care era pe la televizor de vedeți, care a fost bărbatul ei, toți ai lui Băsescu care erau, i-a pus el când era el și atunci și-a făcut trupa lui. Asta nu e în regulă, cum și acum, cum ar veni... Iohannis să pună instanțe de judecată, toate să le pună el. Uh-huh. Dar asta nu e democrație așa, asta nu este independență. Dar el și le-a pus și acum el, băi, i-a zis, dați-mă așa ca să vadă și să mă pună, uite bă, la Burleanu cum se face. Acolo se respectă și trebuie să fie... Da, de acord, dar în esență e frecție, pistol cu apă, e frecție la picior de lemn. Păi e flexă la pisoarele, ei a făcut-o ei, adică ei, ăia deștepți probabil ăsta, Trăilă ăla sau cine este acolo sau cine a dat. Asta e, bă, se dă pe cali, împăcăm pe Burleanu, da. Ca să vadă, uite, doamne, la noi e s-a supărat Burleanu că este, fac de asta, de sex, de gen, cum se numește. Da, discriminare de gen se numește. Discriminare de gen. Și discriminare de gen și ele cu gene, cu egalitatea de gen. Nu, egalitate de gen, nu discriminare de gen. Da. Egalitate. Așa. Da. Și domne, și uite la mine cum se întâmplă tra-la-la. Și ăia a zis, bă, dacă a zis Burleanu, hai să-i dăm, apăcăm pe Burleanu, dar împăcăm și pe Gigi. Că ei știu ăia, că ea nu sunt idioți ăia de la comisie. Să zică că judecăm noi o părere. Da. Că nu poate să judece o părere, că sunt și ei. Unul am înțeles că este profesor ăsta, Trăilă, ăsta, cum îl cheamă, Trăilă, trăiește profesor de drept, nu știu, până la ce decan nu ești, înțelegi? Bă, la dacă e profesor de drept, o poate să judece el părere, că nu e nie bun. Da. Dar să aibă, ca să-i dăm, ca să fie nici Gigi supărat, că nu ne interesează pe Gigi, și să-i dăm și de satisfacție lui Burleanu. Așa pare, exact cum spuneți pare, chiar așa pare. Păi cam așa au făcut. Da, și v-au dat și 50.000 de lei amendă. Am uitat. E, aia o să fie contestată. Ia zice, totul până la bani. Băi, până la bani. Dar dacă e 17 ani, dar banii cum să iei? Păi, dar tu mi-ai mie bani pentru păriere? Da, 50.000 de lei, adică na, 10.000 de euro. Păi nu, dar ești ce fac ei. Hai bă, că dăm amenzi, voi nebunilor, păi amenzi, dau oameni amenzi de 3.000 de lei, tu dai 10.000 de euro amenzi, păi cine îți dă ție așa să dai 10.000? De unde bă, că las că e băgat pe cale, luăm noi bani ca să plătim noi comisii, băi ce vorbești bă, munciți pe bani măi, trântorilor, nu că luați de la becali bani. Da. Și t-au zis trântorii, e tot ea de la băgat, las că de la becali, băi mă muncă mă, hai la muncă la sapă mă. E primăvară, acum începe săpatul. Bă, treci la muncă, mă, nu la de calibani. Treci la sapă, tată. Păi treceți la sapă, la muncă, că voi acolo sunteți buni. Hai să vă fac să râdeți puțin. M-ați auzit? Mă sună Rotaru azi dimineață și zice, îl bași pe Gigi în emisiune? Zic, nu cred că mai intră, că a intrat omul ieri, a stat o oră, na, ce să mai, că nu pot să-l sun, nici pot să-l deranjez chiar așa în fiecare zi, că nu-i la cheremul nostru acum. Și zice, bine, zice, dar nu poți cumva, dacă îl bagi în emisiune, dacă îl bagi, zice, nu poți să-l întreb totuși, rămâne în Ghezana pe dreapta sau nu, să știi și noi cum facem echipa. Băi, spune-i că îl voi anunța înainte cu 2 zile. Mhm. Îi voi suna eu și îi voi spune echipa lui. Da, ok, bine, îi spun. Nu, ca să nu fie discriminare. Da. Să nu fie egalitate. Să nu fie disconsiderarea
competiției, da? Atunci o să vorbim cu antrenorul. O să-i dăm prin internet. Ca să nu fie nici cumva că de ce ai luat legătura cu echipa adversă. Păi cum adică? Dacă îl sunați pe Rotaru și să glumiți și... păi nu înțeleg. N-ai voie. Cum n-ai voie să-l sun pe Rotaru și să-i spun: uite bă Mihai, asta e echipa, te bat ca să știi echipa. Este desconsiderarea competiției. Păi ce facem? Că omul se uită la emisiune acum, nu știe ce să facă. Deci îl anunțați, păi da? Ce să fac? Nu pot să spun Matali. O să fac în secret, că desconsiderarea competiției supere Burleanu și comisiile. Am înțeles. Deci, dai seama, bă, lumea. Bă, Horia. Bă, era pe vremul Mircea Sandu, vorbeai cu el, cu tare, omul suna, da, bă, Mircea, uite, aia, bă, toți să fim prieteni, comunicăm, să vorbim, să alea, bă, cum crezi că e bine? Că noi reprezentăm fotbalul, nu ei. A ei zice, nu, bă, noi suntem stăpâni, noi facem ce vrem, noi și vă obligăm pe voi. Până când? Să știi tu că ăsta... Șucu, o să vezi că el se va răzvrăti, că el e băiat deștept și el se va încet, încet. Uh-huh. El se va răzvrăti, pentru că nu pot să spun de ce, dar el acum a încercat niște lucruri și m-a contactat, m-am vorbit, l-am sunat eu. O să vezi, în viitor apropiat el se va răzvrăti și o să vrea să ceară niște drepturi care sunt legitime. Care omul e om de afaceri, om deștept. Se va răzvrăti împotriva cui? Împotriva, cum ar veni... A stăpânirii din fotbalul românesc? Mă, nu a stăpânirii. A, cum să spun așa, a organizării privind distribuirea... A, cu drepturile TV vă referiți. Da. Așa, da. A, deci nu-i convine lui Șucu că ei zice că consideră că luați bani puțin, nu? Nu. El spune așa. El spune, domne, 1 milion de euro. Da. Ca să luăm noi, acum se împartă în funcție de audiență. Da. Eu i-am spus în felul următor. Bă, eu, pentru că tu ești prietenul meu și că tu ai dreptate, eu te susțin, dar nu-mi cere mie să fac mult tam-tam pe asta, pentru că în primul rând ne facem de râs. Pentru 60 de mii, că nu este 100, e 60. Adică e 60, luăm, dar trebuie să luăm 100. Adică pentru 30-40 de mii, nu trebuie să facem de râs. El zice așa, creăm un precedent. Adică cu alte cuvinte, ce înseamnă precedent? Zice, domne, precedentul este că cu el avem 10 cluburi care votează asta. I-am zis, noi votăm 10 cluburi, dar când facem asta, procedăm ca Burleanu. Cum adică, a zis el? Păi, aplicăm tirania. Și eu nu vreau să facem asta. Și nici tu nu vreau să faci, că ești prietenul meu și vreau să te iubească oamenii. Da. Și a zis, păi de ce? Că e drept. Este drept. Dar noi, e drept să atacăm frontal, pe dreptate și pe față. Dacă ne apucăm să luăm 10 voturi, nu facem ca Burleanu. Aplicăm tirania, adică instigăm mulțimea săracă sau care sunt interesați împotriva la unii, la aia puțin. Adică tirania majorității împotriva minorității, cum ar veni, știi? Că asta e tiranie. Că alta e să voteze lumea ce fost și ce este drept, alta e să votezi majoritatea săracă care îi dă niște avantaje împotriva bogaților. Deci asta e tiranie. Și eu zic, tiran, n-am fost, nu vreau să fiu, nu vreau să fii nici tu, el nu și-a dat seama. Și a zis, da, domne, și atunci cum să facem? Și a zis, uite cum să facem. Acum nu se poate face nimic. Banii ăștia să se împartă așa, pentru că nu avem, și noi jucăm cu ei, nu avem cu cine juca, n-au bani. Când vin drepturile de televizare, următoarea negociere cerem 10 milioane în plus, că putem să cerem. Că merităm.
Iar ăia 10 milioane care îi cerem în plus să negociem noi, oamenii de afaceri, să se împartă pe audiență. Adică, domne, uite, noi negociem, luăm încă 10 milioane, dar asta se împart pe audiență. Ia și cluburile mici, dar pe audiență. Dar ce s-a împărțit acum, noi nu putem noi să întoarcem. Putem să mergem la instanță, să mergem, domne, aici e vorba de proprietatea unui club. Proprietatea clubului este pe audiență, adică audiența e tot, imaginea tot a mea se vinde. Și pe instanță câștigăm. Numai că noi am fost de acord ca și cluburile mici să ia în funcție de cum ar veni de clasament, că de ce? Pentru că n-au săraci bani, de unde să scoată Horia bani. Da, și da. Atunci am zis, bă, Dani, noi trebuie să ne sacrificăm. El nu-i de acord cu asta. Și nu i-o scos cu Dan din cap treaba că, domne, el e om de afaceri, la asta nu merge că stai puțin, că o fi, că e milă lui sau că e... Nu, nu merge. Nu, nu-l scos din are lui. Că are dreptate el. Deci urmează o răzvrătire. Păi nu o răzvrătire, urmează... Da, urmează o răzvrătire împotriva la astea, cum ar veni, dar eu i-am spus eu, bă, eu nu te susțin vorba, dar în luptă nu intru cu tine în asta. Te susțin, ai dreptate, dar nu intru în război, pentru că nu-l câștigăm și nu-mi place felul, adică cum ar veni 10 cluburi, după aia e precedent. Bă, uite, 10, zic că aia îi votează 10 acum, dar când va veni la Basta Mare, cum ar veni, nu o să mai voteze. Da, de știți de cum au mai făcut de 100 de ori aut. Știți că zic da nu, și după aia nu mai votează. Dar eu cred că l-am convins pe Dan, l-am convins că trebuie să, adică așa este, adică n-au oamenii bani, ce să faci? Nu trebuie să joci cu ei, dar se disfințează fotbalul. El zice, nu domne, primăriile să nu mai facă. Zic, bă, cum? Nu domne, că există oameni de afaceri. Zice el. Păi zic, tu zici că există oameni de afaceri care e dispus să dea 3-4 milioane din buzunar să-i piardă pan? Domnul Becari, hai să vă zic una tare de tot, apropo de ce ziceți. Am făcut la Fanatic, ne-am uitat peste bilanțuri anul trecut, da? Așa. Deci, FCSB, minus 7,5 milioane de euro. Craiova lui Rotaru, minus 5,9 milioane de euro. Mititelu, minus 4,1. Am făcut socoteala, în total, ați băgat din buzunar Gigi Becali, Rotaru, Mititelu și Șucu, adică ați pierdut peste 20 de milioane de euro. Dar nu este suma reală. Păi da, nu știu, sunt date din bilanțul pe 2023. Hai să spun. E mult mai mult, numai că noi ca să luăm licențele, ca să iau licența, de exemplu aveam 15 milioane, da? Da. Și ca să iau licența, adică prima dată am avut 9 milioane. Da. Am renunțat la 2 milioane că am împrumut și am băgat în capitalul social, am mărit capitalul social ca să pot să iau licența, nu mi-a depășeam deficitul, adică perpleul financiar. Și atunci e adevărat că minus 7, dar ele sunt minus 15, numai că 8 am făcut majorare de capital. Deci ați renunțat la cum ar veni datoria către dumneavoastră și i-ați băgat în capital, am înțeles, la majorare. Da. Nu e o problemă asta, să spun de ce nu e o problemă, pentru că, bine, oamenii care știu finanțe și cine are om deștept, e inteligent, știe că spun unul, dar domne, e împrumutător, băi, nu e o problemă, că atunci când fac bani, fac mișorare de capital și aduc chiar și scot, mai înțeles? Am înțeles, am zis ceva. Deci eu pot să fac majorare de încă 7 milioane, că formă când am bani, fac mișorare de capital și îmi iau banii. Înțelegi cum e? Da, am înțeles, am priceput, da. Am înțeles. Și atunci nu mi-afectează, dar nu se vede real, nu se vede pierderea, nu se vede real. Am priceput. Da, eu ce am vrut să spun? Eu am vrut să spun câți bani băgați din buzunarul vostru. Păi dacă să vezi câți bani am băgat din buzunar, uite-te la capitalul social al FCSB-ului, că aia tot de la mine sunt. Uite-te la registrul comerțului, vezi capitalul social 8 milioane plus 7. Că aia tot 8 milioane capitalul social. Deci minus 15 anul trecut. Minus 15, da. Mamă. Și plus încă 10 care am renunțat la ei atunci
când am luat o echipă care nu e Steaua, e Vasilescu, echipa Vasilescu din Deal, e, da. Înțelegi, nu e Steaua, am dat 10 milioane, dar nu e Steaua, e... Care atunci când am luat o piturcă, când am fost, când am vrut să... Îi desfințează Popescu, domnul Becali, domnul ăsta Popescu, îi desfințează pe toți, n-ați văzut? Cine? Domnul Popescu ăla, juristul, alumitică. Da. Nu ca aia, să știi care e și o treabă, adică e... Noi o să vedem dacă ei o... Păria, pe mine nu mă interesează de ce... Dacă echipa merge, eu am nevoie să-mi meargă echipa, să-mi văd de treaba mea, mă lase pur. Că mă judecă ei și îmi dă ei o pedeapsă de 6 luni, nu mă afectează pe mine. Pe mine mă afectează sufletește că se îndreaptă lumea unde se îndreaptă. Da. Adică asta mă oftică, băi. Adică facem voia dracilor. Nu că dă ei, da. Dacă dă... Deci ați băgat 15 milioane minus anul trecut, dar nu puteți să coborâți să luați medalie de campion pe gazon. Dar nu cobor, că nu zic ca idee, înțelegeți, ca idee, de principiu vorbesc acum. Nu există așa ceva, nu există așa ceva. Dacă vrea, uite ca să vezi tu, cobor, na. Da. Vedeți cu băile de șampanie. Nu fac eu șampanie, alea au trecut din inima mea și din sufletul meu, alea nu se mai fac. Păi și vă fac băieții, domnul Becali. Fac ei, dar nu mai cobor eu, mă, Horia, că nu trebuie mie să cobor eu acolo. Da, hai, bine, cum a zis, știți cum e? Băi, voi nu știți ce înseamnă bucurie care e exteriorizată și bucurie în inimă și în suflet. Ai mult mai mare de 1 miliard de ori bucuria în suflet decât bucuria aia exteriorizată. Aia e, de fapt, o bucurie afectivă a simțurilor. Am înțeles. Asta e bucuria afectivă a simțurilor și alta e bucuria... sufletească, a minții. Da, înțeleg perfect ce ziceți. Deci până la urmă nu marșați cu domnul Șucu. I-ați spus că nu vă băgați în povestea asta, nu? Și cum o să rămână domnul Becali? Deci cum va fi până la urmă? Găsiți... Eu i-am zis și lui și el, adică el, văd că n-a făcut nimic până acum. A zis, băi, Dan, ești prea om bun, de calitate. Pentru ce să te înjure lumea? Nu, domnule, că dreptate. Băi, ai dreptate, așa e, dar pentru ce? Lasă-i în pace. Dacă o să fie și să putem să luăm bani în plus, atunci o să-i împărțim pe aia. Dar, păi de unde, ce să fac? Păi nu vreau să fac, Horia, adică că așa putem să cumpărăm voturi. Cum fac ei la adunare, nu vezi? Aia nu e în regulă, ai treaba lor ce fac. Dacă în România așa este, ce să fac eu? Cum să iei, tu îl pui pe unul, el președinte, pe urmă el schimbă statutul, mai poate încă o dată președinte, pe urmă că-l bagă pe un prieten de-al lui. Astea lucruri de astea dictatoriale, tiranice, că nu se fac așa ceva. Și pe urmă vorbește de modernitate, vorbește de... Păi cum e modernitatea? Că aplici tirania trecutului medievală? Da. Așa e modernitatea. Câți bani credeți că ar trebui să luați pe drepturi, după părerea noastră, la adevărat, nu știu, acum sau în viitor? Acum sunt 33 cu TVA, parcă, nu? Sau... Horia, da. Dacă mă interesa asta... Am înțeles, bine. Mă băteam de atunci. Problema mea nu e 1 milion. Adică în plus cum ar veni. Nu iau 3,5, iau 4. Vreți Champions League, asta vreți. N-am intrat eu în fotbal să iau 1 milion în televizare. E adevărat că ăia sunt buni, 3,5 aproape. Eu cred că trebuie să luăm, adică când se încheie contractul, să mai luăm 10 în plus. Și alea 10, ca să fie și Șucu, el și oamenii ăștia care fac rating cu tare, să, că el a recunoscut, domne, pe primul loc e FCSM. Dumneata trebuie să iei mai mulți bani. A zis, a recunoscut, Șucu. A recunoscut și a zis, domne, trebuie să iei mult mai mulți bani. De ce ești mulțumit? Și a zis, bă, nu sunt mulțumit. Dar dacă era să mă războiesc atunci și atunci am zis că să fie dreptatea, să fie oameni, n-au bani și săracii ce să facă? Să iau eu bani, eu am bani. Și țelul meu nu este milion, țelul meu e 50, 100 de milioane. Da, Champions League. Păi e Champions League, e să vând un jucător cu 100 de milioane odată, că nu am renunțat la ideea. La ce idee? Să văd odată un jucător cu 100 de milioane. Asta e visul cel mai mare? Păi, când am intrat în fotbal, am zis, bă, o să fie odată un Hagi,
care o să fie la mine, o să-mi dea Dumnezeu mie. Uh-huh. Și dacă o să fie un hagi, atâta iau, 100, 200 iau. Uh-huh. Da, e, bine, pă, un jucător de talia lui Hagi puteai și 200 să-l lua, serios. Păi 200, da, e, tu ai văzut că eu nu vând sub preț. Da, da. Eu l-am vândut pe Chiricheș cu 10, ei l-au vândut mai departe Arsenalul sau Tottenham cu 7. Da. Uite aici la Mani, adevărat, că l-am vândut eu cu 11 și acum am înțeles că îi vând cu 25. Se, cu cât? Cu 25. Așa am înțeles. Mamă. Da, dar iau și eu 5%. Păi deci din 25, 10, 2,5, deci nu, luați 1.250.000. Nu, iau din 14, adică diferența. Din diferență. Da, corect, că trebuie să-și scoată oamenii bani. Păi și da. Ce? Și din 14 ce? 700 de mii, nu? 700. Da. Păi ce, nu-i bine? Așa am auzit, nu știu acum dacă e adevărat. Da. Eu, pe mine nu mă interesează televizarii, sunt buni banii. Dar eu nu acolo, nu stau să mă cer cu lumea pentru 1.000.000. Eu mă cer pentru 50-100 de milioane, pentru 1.000.000 nu mă cer. Am înțeles. Trebuie să nimeriți 1-2 jucători de clasă ei, mare. Bă, ei să spun un lucru. Ei să dea ce vor, eu nu mă supăr pe ei, pentru că ei, într-un fel, ce au făcut, au făcut o chestiune să împace și capra și varză, sunt și ei între Ciocan și Nicovală. Adică între Burleanu, care vrea să facă, nici Burleanu nu... Buleanu ce face? Nu face, bă, că crede el așa. Eu nu cred că are personal Buleanu ceva cu noastră. Chiar nu cred. Nu, nu are, bă. Eu am vorbit cu el. Am vorbit cu el de multe ori. Niciodată nu mi-a vorbit urât. Niciodată. Băi, nu are omul nimic cu mine. Singurul cu care îl face Buleanu ce face? El vrea să fie plăcut UEFA FIFA. Pentru funcții face tot ce face. Nu face de răutate sau care mentalitate. Tu crezi că Burleanu crede el că femeia egală cu bărbatul și că arbitră femeie? Nu crede omul niciodată. Dar omul face să facă pe plac. Ca să placă, să câștige funcția. Și face să fie sănătos omul, nu supărat pe el eu. M-ai înțeles, Horia? Da, înțeleg. De să se înțeleagă tot ce vorbesc eu acum, nu vorbesc să fiu supărat pe cineva. Spun lucruri de principii, până la urmă e mărturisire, că altfel nu intram. Am intrat să fac mărturisirea în Hristos. Că nu se poate femeia să fie cu bărbatul amestecată. Și nu supăra nici pe Burleanu, nici pe comisii. Nu am treabă. Ăla dat ca așa cu tare, Burleanu vrea ca să facă față la UEFA, să vadă ce se întâmplă în România, poate că cel mai tare ia dacă de ce a zis așa de arbitră. Că zică, uite bă, ăsta trebuie să-l punem. Că ăsta... Burleanu îl pune pe ăsta, că ăsta este cum ne place nouă, egalitatea de gen. Așa vor ei. Egalitatea de gen. Da, nu ei, e logic. Tot ce spuneți are totală logică. S-a împăcat, e împăcată toată lumea cu decizia asta. Și atunci ce mă afectează? Pe Burleanu are imagine la FIFA, pe mine nu mă afectează, comisiile... Și s-a împăcat și capra și varză. Da, banii atacăm. La bani atacați. Banul nu-mi convine, am ridicat degetul sus acum, banul nu, tată, nu ți-l dau. Da. Banul la muncă, tată. Da. Nu la figuri cu UEFA, da, cu FIFA. La muncă, că e de sapă acum, e primăvară, să sapă. Băi, tată, nu ședințe, trai la elai cu FIFA și UEFA și luăm banul, nu? Da. Banul nu se face așa, sunt la creciumă și bea. Banul se face la pădure, tăi lemne din fiecare. Da. Mi-a zis Rotaru că vă spulberă. Așa să-i zici lui Gigi. Îi spulberăm. Cum mă spulberă? 0 la 6? Păi poate se gândește că vă dă el un 6-0 acum. Bine, glumim acum, normal. Bă, Horia. Da. Se poate întâmpla orice la un meci. Eu nu zic că spulber, că de ce? Se poate întâmpla orice. El și el. Tu știi că eu am zis că are echipă valoroasă. Nu, a zis mereu că dacă vă e teamă de cineva cu ghilimele, e Rotaru. Mereu a zis. Păi de ce? Că m-a referit la echipă valoroasă. Da. Nu? Da. Dar în Ghezana, care sunt ultimele informații? Și a revenit? Păi dar n-are, bă, avea contuzie, n-avea... Deci subiect închis, am înțeles. Da, și acum o să vedem, nu știu. Ne cunoaștem și noi cu ăsta, să vedem cu cine... Da, dacă jucați cu el în dreapta sau nu, vă gândiți, am înțeles. La meciul ăsta mă consult. Că e un meci mai important, adică e meci de campion, adică îl iei, îl câștigi meciul, ești campion. Da, clar, subiect închis. Și atunci trebuie să-mi vorbesc și eu, consult.
Băieții, tu cum e? Vână maximă, nu? Toată lumea. Bă, băieții, nu știu băieți. Băieții știu care e. Nu știu băieții ce... Au, băieții. Ca, nu, am uitat să vă întreb asta. Primă de titlu au sau nu există așa ceva? Nu există primă de titlu. Aha. Trebuie să produci bani ca să iei bani. Așa, și ce există atunci? Există primă de Champions, de Europa... Da? Și de concert. Cât sunt primele? Păi depinde, de la jucător la jucător. De exemplu, Chiricheș are 200.000, Florinel Coman 300.000. Uh-huh. Înțelegi? Uh-huh. Le-am dat, adică i-am zis, bă, dacă iau 50 de milioane, îi dau Florinel. Florinel a vorbit ieri cu el. Uh-huh. I-am zis, bă, nu trebuie să te hazardezi. Ai acum 30, îți fac 60. Dacă n-ai ofertă la vară, îți fac 60 și 750 de mii pe an. Ce mai e nevoie? Mi-a zis că vreau să plec afară. Da, tată, și eu iau. Să iau și eu banii pe tine. Dar în caz că nu ai, îți dau eu ca să fii mulțumit. Mă întreabă Dică. Nu mărea salariile așa. Nicolae Dică e în studio, domnul Becali. Băi, săracul DiCaprio, vai. Dar nu mărea salariile așa mult când eram eu jucător. Păi ce să faci, Că trebuia să-mi face 100.000 pe lună. Păi da, mă, tată, adică, ai spun ceva. Atunci era de Liga Campionilor 3 milioane, 4 milioane, acum ai 50 de milioane. Da. Așa e, corect, da. Nu? Păi nu știi că am dat atunci, mi se pare că am dat atunci, nu știu cât am dat, 100.000 am dat. 120.000 a fost într-un an și într-un an 100. Păi cine dă 120.000? Uh-huh. Păi cine dă 120.000? Da, Zicu. Da. Da, așa e. Dar domn Becali, 60.000 îi faceți lui Florinel dacă nu pleacă? Atâția bani? Păi atât ai fac. Mamă. Păi dar e contract record. Mai există așa ceva în fotbalul românesc? Nu cred că mai există așa ceva. Păi dar nici nu există ca Coman. Da. Așa este. Și ce a zis Coman când i-a zis că îi faceți 60.000 pe lună? Dacă nu zis, vreau să plec. Deci eu vreau să pleci. În caz că nu ai ofertă, eu îți duplez salariul. Uh-huh. Dar nu e nimica, nu? Nimica, zero. Nimica, nu are nimica. Da. Au zis și el că am zis că nu știu ce, Qatar. Dar ce-i cu Qatarul? Nu știu, mi-a zis, n-am primit nimic. A, da, povești, de presă, știți cum e. Da. A să vă zic o chestie frumoasă. L-am sunat ieri pe tata lui Rada Slavescu. Așa. Domnul este șofer de tir. Și zice, domne, am ajuns acum în vamă, vreau doar atâta să-i transmiteți domnului Becali, da, prin intermediul vostru al fanatic, un singur mesaj. Respect tot ce spune domnul Becali. Vă mulțumesc frumos. Păi de ce am făcut ceva? Păi de ce respect, bă, Horia? Spunea, nu, dar frumos a zis, adică omul frumos de tot a zis. Păi dar omul, păi de ce? Păi pentru că omul ia 3.000 pe lună pe șofer de tir și băiatul lui care stă și aleargă, se plimbă, ia 10.000 pe lună. Păi omul nu știe asta? Rada Slavescu, cu 19 ani, n-a dat un gol, n-a dat o pasă de gol, de 3 ani. Și ia 10.000 pe lună. Îl respect sau nu îl respect? Păi, normal. Dar frumoasă declarația omului. Păi, dar omul știe, dar... Păi, dar el știe, bă, stai, bă, pe care e nebun, îl schimba de nebun. Da. Dar ați văzut că toată lumea v-a dat dreptate, și specialiști, și toată lumea. Băi, tată, stai că s-o am vorbit cu el. Avea o fete de împrumut. Da. Și taicu-și m-a sunat. Da. Și a zis, domnul Becali, vă rog eu frumos, nu-l dați pe copil. Hai să rămână acolo. A, eu i-am spus în felul următor. Băi, nu eu îl dau. Băiatul și cu tine alegeți. Păi da, dar nu vreau, adică să-l obligați. Băi, băiatul are contract. Eu nu sunt stăpân de oameni. El pleacă dacă vrea. Cum dacă vrea? Dacă vrea el se duce împrumut. Eu nu sunt stăpân de oameni. Bă, Horia, să se înțeleagă bine, eu nu sunt stăpân de oameni. Eu sunt stăpân de averea mea. Și eu sunt stăpân de curtea mea. Ești în curtea mea, sap la mine în curte, sap cum îți spun eu. Dacă îmi pleci din curtea mea, ești stăpân, nu sunt stăpân pe tine. Nu mă interesează ce faci tu. Da, nu. Da. Asta e mentalitatea mea. Să înțeleagă lumea toată. Când ești la mine în curte, eu stăpânesc ceea ce tu faci.
Da, corect. Nu, a spus și ieri asta. Adică foarte, foarte clar. Da, băi, domn Becali... Nu te spune că slujitor. Băi, tu când ești la mine în curte, slujești mie. Ești slujitorul meu și slujești ceea ce eu spun. Da. Când pleci de la mine din curte, nu mai ești slujitorul meu. Eu nu sunt stăpân de oameni. Eu sunt stăpân de slujirea ceea ce este la mine proprietatea mea. Dar oamenii de nu se înțeleagă asta. Da. Deci, bă, becanii se crede stăpân de oameni cu sclavi. Nu e, bă, sclavi. La mine înseamnă că slujitorul trebuie să fie drept credincios. Domnul Becali, să când... slujească stăpânului întru totul. Cred că mulți ar... la mine curte. Cred că mulți ar vrea să fie sclavi pe 10.000 sau pe 60.000 de euro pe lună. Credeți-mă, da. Credeți-mă. Ce lună, dar... Și atunci cum să zic că taică-su că eu, domne, vezi, doamne, n-am făcut bine? Nu, nu, a, nu, a zis exact băi, așa. Respect băi, tot ce a zis. Da. Respect și tot ce a zis. Care au vrut, uite, Iani Stoica. Da. A vrut apartament 200 de mii. Ia apartament 200 de mii. Scade din salariu. Șut. Vrea apartament. I-am luat apartament. Scade din salariu. Cine este apartament? Oman. 300 de mii apartament. Ia-i apartament. Scade din salariu. Cine face așa? Face cineva așa? Mm-hmm. Miculescu cât are? Nu știu, mi se pare vreo 15.000. 12, 10.000 mi se pare. 10, o, că mă gândeam mii. Că altul care n-a mai dat un gol de nu știu când. Bă, Miculescu, tot am încredere în el. Ai văzut când a intrat, adică omul a dat gol. Mm-hmm. Pentru că golul e de la el. Golul, cornerul de la el. Lui nu i-a primit-o bine, că dacă o primea bine, îi rupea urechile. Mm-hmm. Că are execuții, Miculescu. Deci aveți în continuare încredere în el. Am, și n-a dat să aveți cu am. Mm-hmm. Da. Și dacă eu spuneam, n-am încredere, la revedere să pleci. Dar mai am încredere, mai ales în Miculescu. Și chiar și n-a dat să aveți, o să vezi. Da. Că va intra cu Craiova. Dar va intra 20 de minute. Când obosește Tavi. George, da. Da. George a primit și el un apartament? Păi cum l-a primit? George imediat a primit apartament. Cum? Și mașină. George nu... Și mașina i-a dat. I-a luat domnul Becali mașină. Păi da, i-a luat domnul Becali mașină, cadou, i-a luat domnul Becali apartament. Așa. I-ați luat și mașină cadou? Da. Și mașină cadou de 35 de mii și apartament de 200 de mii. Nu erau la domnul Becali. Păi nu e... E Gianni Chiriță, fierdă nervi aici în emisiune. Că nu, păi, noi că, aveam, că... păi nu, noi aveam, Gigi, noi aveam 30 de mii de dolari pe an. Păi ăștia ia pe 300 de mii odată să-și cumpere apartament, avans. Și tot nu-i bine. Și tot fac figuri. Da, e regulă... Păi, da. Nu că nu fac figuri, că nu fac băieții figuri. Nu fac, înțelegi? De exemplu... Nu, de exemplu, Tavi a zis, i-a zis lui meme. I-a zis, domnule, zice, când am ținut mingea acolo în tușă, da. I-a zis, bravo, bă, copile, ai ținut mingea în tușă, ne-ai câștigat meciul. Ca să nu mai avem emoții. Și a zis, când am ajuns cu mingea acolo, înspre partea aia stângă, mi-am adus aminte ce ne-a zis domnul Becali, bă, dacă am 1-0 și mai sunt 7-10 minute, nu mai am nevoie să fie 2-0. Am nevoie să-mi ții de minge. Și mi-a venit în cap aia. Și am executat ce a zis domnul Becali. Uh-huh. Vezi? E bună, e bine. E o vorbă, domn Becali. Ochiul stăpânului îngrașă vita. Nu se mai ocupă stăpânul, praful să alege de gospodărie. Păi o să mă duc eu acum să vorbesc. Acolo am voie, că e proprietatea mea, arcomului. Ce? Nu este stadionul lui Trăilă. Păi și ce o să vă duce să vorbiți? Păi să mă duc să vorbesc cu jucătorii. Băi, câștigați meciul ăsta, este campioni. Aha. A, deci aveți în plan să vă duceți să vorbiți cu băieții? Da, mă duc. Uh-huh. Foarte bine. Mă duc și poate dau și o primă, văd. Uh-huh. A, poate le dai și o primă? Păi băi, păi da, sunt campioni. Uh-huh. Păi Corea, dar noi dacă batem, da? Joacă CFR cu... Nu, Rapid, sunteți campioni, e gata, ce să mai dacă batem? Păi deja după aceea se face 13, ori de Rapid, ori de CFR se face 13. Sau se face 12 de amândouă, uh-huh, la un egal. Uh-huh. 10 de Craiova, 12-12. La revedere. Pe păi și ce le dai și vreți să vă gândiți să le dai și o primă? Păi, bă, de bani mă despart cam greu dacă nu iau. Cât le dați?
Nu știu, nu cred că le dau. Înțeles. Acum, m-a auziți? Da. Toată echipa se uită acum la Fanatic. În cantonament s-a auzit un oftat de dezamăgire acum. Nu, că de ce? Că nu dau bani, adică nu am principiile mele. Nu dau bani că nu iau bani. Adică bun. De la mine, bă, câștigați. Corect. Corect. Calificați-vă și luați 100, 200, 300 de mii. Nu? Da, și împărțiți. Da. Da, e în regulă. Nu, 300 de mii unuia, 100 de mii, toți au pentru calificări, 100 de mii, 50 de mii, 200 de mii, 300 de mii. Au contractele lor. Domn Becali, trai la Becali, să tot faci fotbal. Păi vezi. Să tot faci fotbal. Eu respect omul, dar și ei trebuie să respecte stăpânirea câte la mine pute. M-auziți? Hai să m-auziți, dacă toți sunteți așa, cum să spun, patron, așa generos, așa, facem și noi o televiziune, ceva. Că e la mod acum. Nu fac, tată, eu. Păi nu mă interesează. Acum am intrat că a fost asta și ca să, adică, când nu intram. Și a zis că nu mai mă interesează, acum pot să mai intru. Dar nici numai nu vă sunam, eu... nici eu nu vă sunam dacă numai nu era asta. Numai că asta este o anomalie religioasă. Am înțeles. Adică este o erezie. Cum adică tu... îmi dai mie o pedeapsă pentru o părere. Băi, eu am spus părerea și o spun încă părerea. Bă, părerea nu o spus, o schimb. Omul are o idee. Da. Aia nu o schimb. Ați subliniat foarte clar lucrurile astea. E clar, domnul Becali. Păi ce-i bă, omul în mașină ca să-i bagi un șurub, să-i schimbi un șurub? Da, corect. Omul are o părere. Cu aia mor și mor cu ea. Bă, dacă îmi taie capul, și bă, stai capul. Zică femeia e clar, nu zic, bă. Măturisire. Cum să fie femeia să plimbe printre bărbați, alergând? Nu e bine așa ceva. E în regulă. Mulțumim mult de tot, mulțumim pentru intervenție, domnul Becali, vă mulțumim. La revedere. Da. Da. Mamă, dacă-s bani, bă. Păi de ce crezi că își dorește atât de mult să câștige campionatul? Aș vrea să spun ceva. Apropo și de jucători. Îl ascultam acum pe domnul Becali. Așa e, dacă stai să te gândești, poate să fie sclavie. Știi cum e când primești, nu știu, când auzi, vrea să-i facă Florinel Coman 60.000 de euro pe lună. Doamne, cred că milioane de români care se uită, nu le vine să creadă. Bă, oameni buni, eu am proprietatea banului. Pentru mine și 100 de lei înseamnă 100 de lei. Eu toată viața am respectat banul. Iau restul frumos la pâine, da? Dacă am să iau 2 lei rest la pâine, iau. Mie mi se pare normal să respecti banul, mai ales când și muncești pentru ei și trudești pentru ei, știi? Și de-aia eu am proprietatea acestor termeni. 60.000 de euro pe lună. Rada Slavescu, 10.000 de euro pe lună. Și are dreptate omul. Ce naibă, nu joacă mai nimica, da? Miculescu, la fel, nu joacă mai nimica, lasă, că normal, Gigi vrea să-l vândă, e firesc, e tânăr, încerce să-l vândă și de-aia, cum să spun, nu-l face praf și e o strategie corectă, pentru că a băgat o grămadă de bani și încearcă să-l vândă. Dar Miculescu, 15.000 de euro, pe cât câștigați dumneavoastră, mă, oameni buni? 4.000 de lei, 5.000 de lei, nu știu, 6.000 de lei, ok. 7.500, hai să zic 1.500 de euro, da? Sau 2.000 de euro, la 2.000 de euro muncești de țar capacere. Iar Miculescu ia 15.000, Rada Slavescu 10.000, ceea ce foarte bine că sunt fotbaliști. Dar asta vreau să zic, adică e greu să mai spui că e sclavie la Gigi Becali. Adică e greu să mai zici, domne, te tratează ca păscar. În primul rând că tu vrei să joci, că nu te obligă nimeni până la urmă să rămâi la... Dacă nu-ți convine, pleci. Da, sclavie pe 60.000 de euro, oameni buni, serios. Pentru că lumea moare de foame încă în România, da? Nu moare de foame acum că se prăbușește pe stradă, nu luați strict o sensul ce spun eu. Dar lumea este amărâtă. Lumea, majoritatea oamenilor sunt amărâți, da? Asta cu marea creștere economică de la noi e doar la alții. În buzunarele șmecherilor e creșterea economică. Nu mai vorbesc de pensionari, numai și de oameni care se chinuie cu copii, care stau în garsonieră, aia, și care v-am zis, ambii, mama, tata, aduc într-un caz fericit 8.000, 10.000 de lei pe lună. Normal că omul când vede mai înțeles despre ce sclavie să mai vorbim când tu încasești 60.000 de euro. Da? Asta e, suporți când te critică, mai înțeles, și oricum Gigi critică doar când într-adevăr echipa nu joacă nimica sau când jucătorul nu joacă. Așa,
Da, pentru banii ăștia cred că ar fi coadă pe la Gigi Becali și s-a rugat de el să-i critique și să-i facă sclav. Da, ok, vorbim de, domne, stai demnitatea și așa mai departe, domne, stai puțin că ia demnitatea, că îl umilește. Bine, până la data asta l-a scos logic, orice antrenor îl scotea. Da, plătești și un preț, da, cum să spun, ce-ți vine pe partea ailaltă? Nu știu ce să zic, în ziua de astăzi, când e atât de greu să faci bani, cred că preferi aia 60.000 de euro și să lași pe Gigi să te mai critique, mai înțelegi și să-ți vezi de viață. Plus că critica, până la urmă, te întărește. Ce nu te omoară, nu? Te întărește. Da, Dicanio, faci, mă uită că faci aceste comparații, dar... Nu, dar oricine, nu, stai puțin. Ajungem la... Nu le fac cu răutate. Nu vreau să fiu contra ta. Dar vii și spui 10.000 de euro salariu, 15.000 de euro. Dar copiii ăștia muncesc de la 5 ani, 6 ani, ei muncesc să ajungă la 20 de ani să câștige... Lasă-mi puțin să te spui. Doar o secundă. Discursul meu, m-ai înțeles? Eu am îmbrăcat discursul, nu am cu oamenii de rând. Nu, discursul meu este că esența discursului, mesajului care vreau să-l transmit, nu e că fotbaliștii nu merită. Esența este că nu mai poți să spui, bă, e sunt sclav pe 60.000 de euro. Ai făcut comparație cu oameni care câștigă 5.000, 6.000, 7.000. Am îmbrăcat toată povestea. Acești băieți să ajungă la 20 de ani, 20 ceva de ani, să câștige 10.000, 15.000 de euro, au muncit extraordinar de mult. N-am nicio problemă. Apoi, Florinel să câștige 60.000, merită. Acești băieți au o viață până la 30 de ani, 32 de ani în care câștigă niște bani. După 32 de ani nu mai câștigă. Suntem în aceeași barcă. Tot ce spui tu, agrez. Eu am vrut ideea principală. Adică nu trebuie să oamenii înțeleg acum, mamă, câți bani câștigă. Dar băieți ăștia, ca să câștige banii ăștia, au muncit. Corect, hai, și câți dintre ei câștig banii. Fotbal nu face oricine. Băi, sunt chinez. Fotbal nu face oricine. Băi, sunt chinez. Eu altceva am vrut să spun. Știu. Modo grosso. Dar oamenii înțeleg altceva. Nu poți să mai spui că ești sclav pe 60.000 de euro. Adică să nu te mai vaiți, practic. Bă, în primul rând, atunci când te duci acolo, știi că te critică. Corect, corect. Prata să vezi că nu a zis nimic acum, că a fost schimbat. Okay, a avut o reacție normală la un jucător care i-a schimbat în 28. Putea să zică, sau poate o fi zis pe acolo, pe la vestiar, cine știe. Dar asta e, se întâmplă la fotbal. Eu te întreb altceva cu Radu Zlavescu, că tu ești antrenor. Îl scoteai după ce în minutul 2 vezi că nu poate să se ducă 20 de metri în sprint după fundașul ăla care creează superioritate. Spun și altceva, într-adevăr, am văzut că ai analizat faza aia. El s-a dus undeva la 16 metri, după aia a coborât, a continuat alergarea. Dar trebuie să ne uităm că Radu Zlavescu nu este mijlocaș de bandă. Da, nu, ca să fii mijlocaș de bandă, Dicanio, trebuie să ai o calitate importantă. Dacă știi că nu ești, când îți zice mister că te bagă, îi zici mister, știi ceva, eu nu pot. N-are ce să facă. Cum n-are ce să facă? Joacă copilul. Joacă copilul, ai fost și la 20 de ani și dacă te băga portar, joc și portar, că intru portar. Vorbim de FCSB, de obiectiv, vrei să iei campionatul. Nu a luat decizia să joace acolo, a luat-o antrenorii. Și dacă știi că nu poți, nu e mai corect să spui că nu poți. El nu a făcut un joc bun. Dar nimeni nu a făcut un joc bun. La el s-a văzut că este un jucător tânăr și mai era pe bancă Tavi care să schimbă jocul când îl trece pe el Vârf și spune lui Băluță, bă, coboară tu acolo și ajută pe Crețu. Da, și vine să schimbă, duce Tavi Vârf, și vine Băluță mijlocaș de bancă. Asta zic, adică, bă, deci, Eu nu am spus de ce l-a schimbat. Deci l-a schimbat că merita să-l schimbe. Am primit câteva zeci de mesaje până acum și zicem, scrie cineva din Spania, da? Vrea sclav. Și zice, Horia, conduc o divizie informatică. Da, în Spania, așa, câștig 10% din cât va câștiga Coman, așa sclav vin și eu. Las naibii tot și pe cuvântul meu de onoare vin sclav la Gigi Becali. Ți-am citit doar. Trebuie să joci fotbal. Da, trebuie să ai talent. Da, ca să joci fotbal, nu joacă oricine. Dar din păcate, asta și ce se sizează, adică este corect. Ideea ta este foarte corectă. Pui în balanță titulatura asta de sclav și banii care îi câștigi ca ipotetic sclav. S-ar duce oricine. Da, e mult spus sclav. Iar de-aia ne-ați fost și voi jucători. Când nu joci, când nu te simți bine acolo, când nu ești important, poți să câștigi și sute de mii. Nu, eu am renunțat la mulți bani de în cariera mea. Hai să nu dăm exemplele personale. Sunt mulți care stau toată viața rezerve, că e călduț, dar că sunt puțini. Sunt puțini care cred că sunt mai mulți persoane de față să exclud. Da. Nu știu de ce, că n-am ajuns la sumele astea. Vorbește-mă corect gramatical, persoanele de față se exclude. Ce naiba, bă, Gianni? Vezi, de-aia zice lumea că nu le aveți și că aveți IQ. Se exclude.
E mai mult și e sub 50. Da. Sunt o grămadă care las că e bine aici. De ce să mă duc în altă parte să iau 4.000 da, și să joc când iau 10.000 aici și sunt în rezervă? Bine. Stau aici, e bine. Au obiective. Exact. Tu știi foarte bine că sunt jucători de genul care... Nu te-ai întâlnit la echipele pe care le-ai antrenat? Și nu reușești să-i motivezi în niciun fel. Da, sunt mulți care preferă să meargă să joace, să câștige bani mai puțin. Și jucând bine, reușești să câștigi din nou bani mai mulți. Așa văd eu lucrurile. Cei care, vorbind de jucători, oamenii de afară vorbesc, spun, da, m-aș duce și eu, dar te duci acolo și după o lună, două luni, trei luni de zile, îți vine să-ți bagi și nei de bani, dacă se întâmplă ceva, să zici, mă duc. Dacă e jucător bun și ai dacă obiective. Ai da, și vrei să te ajungi undeva, să, da? Îmi spui, mă duc, nu mai vreau să merg în altă parte, să-mi încerc în altă parte. De afară e ușor să spui, e ușor că mă critică, mă înjură lumea pe tribună sau nu. Nu este ușor. Că ați văzut reacția lui Rada Slavescu, a avut-o. A avut acea reacție cu cei în tribună că l-au înjurat. Că la un moment dat nu mai reziști, că știi tu foarte bine. Trebuie să reziști. Ai fost mai recalcitrat. La domne, echipa care ești, aia trebuie să se exclude. Da. Trebuie să ai și puterea asta să reziști. Până la urmă, suporterul ăla din tribună care ține cu farul în cazul ăsta, face orice poate el în calitatea lui de suporter să te deregleze. Să te înjure, să te huiduie, să ca că să nu joci bine. Că de-aia vine omul să nu joace și să duce pe urmă la bere cu ea. După... Eu sunt convins că toți aia, că l-au înjurat săracul copil, dar nu l-au înjurat aia de l-au terminat. Dar ăia s-au dus poate după meci. Ce... Ai văzut, bă, ce am făcut lui Rada Slavescu? Exact. Da, am făcut zonă. Păi din cauza mea l-a schimbat. Trebuie invers, să-și ia energia negativă din tribună. Dă-le bă gol și fă-le exact, semn să tacă la ei, exact, să-și ia energia negativă. Apropo, uite Coman. Iau un feedback de la Coman. Da. Cum era Coman acum 2 ani, 3 ani, în situația în care era el, ca moral, cum era el? Era rezerva lui Tavi Popescu. Și cum este acum? Da. Era rezerva lui Tavi Popescu și noi să gândea Coman, unde să-l mute, să mai joacă. Ce gândești tu acum 2 ani? 3 ani de zile, da. Când intrai și erai schimbat la pauză sau erai rezervă sau, da? Și cum gândești acum, păi cum ești acum? Cum te simți acum? Și tu când joci meci de meci, când ești important, da, când între timp atunci Coman, Coman puteți dai și 500 de mii pe lună, puteți dai? Și el putea asta zic. Cred că devine tată, un psiholog, face cu mental coach, face dar eu mă refer el. Atunci dacă îi spunea ia 200 de mii pe lună, el zicea că nu vrea, că vrea să plece. Corect. Așa. Corect, corect. Acum el joacă, e important, dă goluri, ajută echipa, da? Mai ales ce am înțeles că l-am jucat la voluntari. La voluntari, în afară că Coman a câștigat meciul pe teren, l-a câștigat și la pauză. De ce? Am aflat după aia, după meci, că la, fiind vestiarele aproape acolo la voluntari, Robert știe că merge pe acolo, în conducerea noastră erau acolo pe hol și l-au auzit ce a fost singurul care a vorbit la pauză și care a intrat în jucători și a intrat în toată lumea. Adică este și el la jurătură, el a câștigat meciul. Mitrița a câștigat meciul și pe teren. A câștigat meciul și pe teren. Am auzit că i-a luat la jurătură, așa am auzit. A spus multe. Da. Dar și a câștigat meciul. El a câștigat meciul. Am auzit că am și o prieten că urla la ei în vestiar. E corect? Da, normal că nu le spunea pe te rog frumos. Da. Asta înseamnă un plus pentru el, să știi. Da, bineînțeles, că e un lider. În vestiar. Dar s-a impus că nu poți să te impui în vestiar dacă nu joci pe teren. Corect. Degeaba tu vii vestea că la un moment dat vine unul și zice, bă, păi tu ce faci pe teren? Tu ne spui nouă ce să faci și tu nu faci și nimic tu pe teren? Nimic, da. El face și pe teren. Face diferența. Face diferența pe teren și poate să spună orice în vestiar. În momentul când joci pe teren, poți să spui orice ai văzut Mitriță? Da. După da, ce da, dă da. Gol, bă, vă rup, vă omor. Vă omor și Mitriță are un moment de poate pe nimeni. Da. Eu când mă întâlnesc cu Mitriță, mă simt și eu, mamă, zic, mamă, ce bine sunt. Are personalitate, vezi că face diferența, dă gol. Și joacă. Nu poate să zică nimeni nimic. Exact, n-ai cum să-i zici. Dacă țipa unul acolo, ce zicea Mitriță, alo, bă, când ai dat ultimul gol, ce-o cumit? Păi nu, băi, stai din gură, mă. Nu ai cum să vorbești în fața mea niciodată, așa e. Da. Ăștia sunt jucători rari. Bun, Gianni, revin cu întrebarea, că n-am apucat să intrăm în amănunte. Știi că a intrat domnul Becali. Da. Ce facem cu Dinamo? Că vorbesc serios, e groasă. Puneți-mi și mie clasamentul la play-out. Știi? Și aici o să vreau o analiză și de la Dicanio. Vreau o analiză, că tu ai fost antrenor la voluntar. Și cum vezi tu, cine crezi tu, știi, cum să spun, ca joc, cine crezi totuși că s-ar salva? Știi, Gianni, tu primul cu Dinamo. Na, îți dai seama că... Nu mi-a plăcut că s-a retras echipa. Da, s-a retras ascultă-mă, echipa. Tu îți dai seama că eu vreau să ne salvăm, vreau... Am zis-o emisiunea trecută că trebuie să-ți propui obiective mari, să câștigi play-out-ul ăsta. Înțelegi? Ca să poți să ajungi măcar să te salvezi. Asta e mentalitatea. Na, și Robert știe că, na, râdea. Dar asta e mentalitatea, da. Trebuie să-ți propui...
Dar v-ați retras. Dar asta e, spun, nu înțeleg de ce s-au retras. Sau s-au retras pentru că petrolul a fost mai bun. Eu înțeleg și pe domnul Copi și pe cum au gestionat jucătorii. Bă, când ai 1-0 și cam ți-e frică, știi ce s-au gândit? Bă, decât să ne bată ăștia, să ne prindă, hai că e bun mai și bine un punct. Stăm acolo. Hai să stăm acolo, că vedem noi cum o scoatem doar la capăt. Doar că nu iese mereu. Dar nu e suficient în momentul de fapt. Că uite-te, Dinamo cu 3 puncte era peste voluntari. Da. Era peste voluntari. Și altfel pregăteau și meciul de la Galați. Un Galațiu pe moral bun câștigă la Craiova, îi bagă în belea și pe Craiova, că uite, a Craiova... Bine Galațiu la Craiova. A jucat bine, foarte și-a bine. Avut ocazii, trebuia să-i bată rău. Dar asta spun că te uiți și pe joc. Asta discutam și cu Gianni. Mă, acum câteva etape te uitai pe joc, Dinamo n-aducea puncte, dar ce? Bă, a jucat bine cu Rapidul. Abia a bătut Rapidul, bă, a jucat bine cu oia. Acum te uiți pe joc și ok, fac 1-0, dar teamă, după aceea... după 1-0 îi se retrag exact. Și poate nu, și nu există, că și adversarul te simte și mai e ceva, n-am văzut ieri n-am văzut lider în teren, era. Păi sunt 11, au fost 11 străini la un moment dat. Ai, păi liderul de unde? Liderul de unde, cu tot respectul pentru băieții ăștia, că vin, poate... să și ajute Dinamo, dar pe mulți dintre ei, dacă îi întreb cine a fost Cătălin, Dumnezeu Robert, să-l ierte, nu știu. Voi știți foarte bine nu în emisiune. Nu știu, nu merge numai așa. La o echipă de calibrul lui Dinamo, să ai atâția jucători străini... Sunt mult prea mulți. E foarte mă uitam mult. Și la Iași. Păi au transferat în iarnă numai străini. Mă, nu merge, ok, Gianni, crești n-am văzut nivelul. Lider. Eu n-am văzut lider ieri la Dinamo. La fel ca la Rapid, uite, n-am văzut un lider, unul care să-i trezească. În locul lui Săpunaru. Da, nu, care nu era pe bancă. Păi nu. Da. În terență. Da, în terență exact. Cunoaște, după da, bancă nu clar, merge. Păi interen. Uite, Patriche, bă, nu știu, poate îți place sau că ai mai zis. Da, tu, da, că... da, da. Da, da, da. Patriche, l-auzeam și aseară, bă, s-auzea că vorbește. Vorbesc. Mă, poate nu mai poate el cum putea pe la Clinceni. Poate... Bă, dar dă o notă de agresivitate, dă o notă de ceva. Bă, țipă la oia, face ceva. Ai zis bine, de ceva. Da, da. Păi, dar nu de ajuns pentru Dinamo, Robert. Da, dar, eu mai spun noi avem, corect. Fără vorba aia ar fi și mai nasoală corect, treaba. Așa asta, noi practic ne confruntăm acum cu ce avem și așa e. Trebuie da, să vorbim da, pe ce vedem exact. Și ce vedem în teren. Scuză-mă puțin, că avem o legătură interesantă telefonică. Este domnul președinte Dan Coleșniuc, conducătorul Corvinului. Vă salut, domnul președinte. Bună ziua, sănătate vă rea și ție și invitaților. Vă salut, vă salut. Domnul Coleșniuc, mare meci mare, da? Da, da. Mare meci mare, dați-ne că înțeleg că e o atmosferă iară de poveste la Hunedoara. Tot orașul fierbe și nu numai orașul, ci și tot județul. Avem o grămadă de solicitări, nu cred că o să facem față cu numărul de solicitări de bilete. Câte bilete aveți și câte solicitări grosomodo? Deci avem 12.500 capacitatea stadionului, dar deja am epuizat-o și încă avem solicitări. Adică cât ați fi, dacă avea stadionul mai mare, cât ați fi, câți oameni ar fi fost? Astăzi 20.000, liniștit. După cum știți că cea mai mare medie de spectatori în Liga 2 este la Hunedoara, deci la noi este o emulație fantastică. Mulțumim domnului Lucescu Mircea care ne-a lăsat o moștenire mare și... practic se reactivează acea iubire față de Corvinul Hunedoara. De pe vremea lui Mircea da, Lucescu, nu? Da, da. De pe vremea formației care scrie istorie condusă de Mircea Lucescu. Da, de altfel în seara asta Nea Mircea va fi lângă noi. Ioana a, Andone, vine Lucescu astăzi? Da, da, da. Ioana ce Andone, frumos! Mircea Lucescu, rednic vine, deci ne reunim și fostele legende. Cine mai vine, domnul Coleșniuc? Mircea Rednic, Dorin Mateuț, Romică Gabor, Nelu Petcu, Florea Voietuș, Dorin Nicșa. Suntem o gașcă mare, lungă de tot. Vine de și Ionut și Lupescu? Nu. Am înțeles, da. Domnul Ianițoaia va fi lângă noi. Am înțeles. Da, frumos. Foarte frumos. Da, Ando? Ando este deja de 10 minute, m-am despărțit de el, e deja aici și o să ne vedem la meci. El a și fost de altfel la o discuție scurtă cu Florin Maxim, că el face parte din Consiliul de Administrație, Ando, și trebuie să fie alături de noi și cu trupul și cu sufletul și cu sfaturile. Ando, care este un specialist în CFR Cluj.
Au avut o discuție. Au avut o discuție și niște sfaturi utile, zic eu, care Max ține cont și te consultă mereu. Deci stadion arhiplin 12.500, că asta e maxim, nu? Arhiplin, da. Da, deci da. 12.500, dar vindeați peste 20.000 de bilete lejeră. Peste, da, da. Deci este ceva, o febră fantastică. Fantastic. Deci vine toată și Mircea... Toată vorbește de două săptămâni numai de meciul acesta. Da, da, deci vine și Mircea Lucescu astăzi la meci. Marele Mircea Lucescu. Da. Artizanul, creatorul acelui Corvin pe care sperați să-l reînviați în seara asta. Da, mare moștenire ne-a lăsat și vă spun ceea ce a făcut însă atunci și acum dăinuie și ne hrănim după urma ceea ce a făcut. Bun, ce sperați de la meci? Sincer, sperați să-i scoateți? Da, sincer vă întreb. În primul rând să avem un meci de dăruire, de votament. Vom da tot ce putem și să sperăm că o să reușim să fim cel puțin la fel de ager și de iuți ca ei, că ținând cont că CFR-ul este și o echipă care este angrenată și în altă luptă, poate că, cine știe, meciul de cupă, știi, orice rezultat se poate întâmpla. Vrei să fiți buturuga mică, nu? Vrem și mergem mai Știți departe. Știți că era vorba aia cu buturuga mică pe vremuri, în cupă. Da, proiectul nostru este mult mai mare, mult mai lung, vrem să revenim în Liga 1 și mai avem puțin și avem și o stadion. De-abia aștept, vreau și eu să vin la un meci, să știți, o să vă sun. Te aștept că ne cunoaștem și ne-am mai văzut la Hunedoara. Da, te aștept cu mare drag. Știu. Deci sperați să fiți buturuga mică? Adică credeți că băieții în fața acestui public au capacitatea să fie buturuga? După cum știți, la meciul cu FCSB, tot așa de la un scor de 2-0, s-a reușit să egalăm 3-3, tot așa printr-o dăruire fantastică și mult efort. Da. Foarte mulți sunt angrenați, sunt dăruiți. Noi suntem o echipă unită, omogenă și încercăm cu omogenitatea noastră să rupem valoarea CFR-ului. Bine, ar fi bombă mare să-i scoateți. Să scrie mâine, să ne auzim din nou. Clar, dar ar fi bombă, ce să mai dacă îi scoateți. Da. Încercăm să facem surpriza. Surpriza competiției. Da. Da. Totul e ok cu lotul, e vreun jucător care vă lipsește, important? Nu avem absențe, slavă Domnului, suntem toți. Nu suntem mulți, dar exact cum spunea și Florin Maxim, când erați voi în Liga 1, jucați, erați 18 în lot. 18 suntem și acum, dintre care 13 mai experimentați, restul tinerei care stau pe lângă. Maxim, și... care a fost secundul Mutu la FC Voluntari vreo 11 meciuri prin 2018, dacă mi-aduc eu bine aminte, nu? Da, un băiat foarte devotat și foarte serios, foarte serios. Are un spirit fantastic de luptător și ne bucurăm. De aceea și lucrează de 3 ani cu noi, i-am dat continuitate, chiar dacă am ratat în primul an promovarea din Liga 3, am mers tot pe stabilitate. Am înțeles. Sunteți genul de președinte care vă place să faceți echipa? Nu. Nu. Îl sunați. Nu. Băi, Maxime, știi că poate că acolo... Nu, pentru că am jucat fotbal și știu ce înseamnă. Și el știe mai bine, pentru că îi are în fiecare moment în fața ochilor. Și chiar dacă câteodată noi avem impresia că unul dintre ei nu e așa de bun, totuși el a scos întotdeauna tot ce a fost mai bun din ei. Nu, nici într-un caz. Da. Și eu și pe mine mă leagă așa multe de locurile, acelea, pentru că, de exemplu, ai mei, mama, de exemplu, e din Petrila. Bunicii au fost mineri, bunicul a fost miner, străbunicul miner la Petrila. Adică, am ceva rădăcini pe partea aia. O să te reprezentăm cu cinste. Astăzi ești corvinist. E ok. Mulțumesc mult, domnul președinte. Da, te rog. Stai puțin. Da. Stai, intervenția cât vrei să fie, mare sau mică? E scurt, doar 50 de euro mică, 200 de euro intervenție mare. Ok, nu e problemă. Ia uite-l, bă! Băi, Dicanio, ce-i cu tine? Și zice lumea că a fost nasol la Voluntari. Na. Nu, eu am banii din altă parte. Da. Bă, ți-a dat un mesaj Gigi? Ceva? Da. Te rog. Nu, voiam să vă întreb dacă veți reuși pentru campionatul următor să faceți documentația, să puteți să promovați? Am făcut-o deja. Da? Deci noi suntem pregătiți deja, da, am demarat-o din luna februarie. Deci dacă promovați pe teren, promovați și în acte? Nu, anul ăsta, campionatul următor. Anul ăsta nu se mai poate. Aha. Nu se schimbă regula în timpul jocului. Dar cred că vă cam pare rău. Da, era un culoare extraordinar de favorabil anul ăsta. Nu vă e puțin ciudă?
Foarte tare. O să fie foarte greu, tare. Domnul Dan, la anul și cu Dinamo, cine mai da, venit din Superliga. O să fie mult mai greu. Obraznicul ăsta de Roberniță îl împunge pe Chiriță, pe Gianni Chiriță. Are dreptate că la anul, oricum, lumea altfel se va uita la noi. Anul acesta puțin a fost așa mai lejer. Da, dar mai luați așa. Suntem conștienți de treaba asta. Ați fost anul ăsta mai luați la matineu. Așa, exact. Da. Dar poate ne mai întărim omogenitate, mai multă seriozitate, mai mult lucru și poate reușim. E în regulă. Oricum, avem un primar foarte, foarte iubitor de acest sport, Dan Băbăuțanu. Așa, faceți puțină campanie, nu? Nu, că se apropie alegerile. Așa, domnul președinte Coleșniuc. Nu este vorba de campanie, că eu nu fac acest... Vreți să ziceți ceva negativ despre dânsul? Nu. Sunt, știți că peste tot unde mergeți, dacă nu te sprijină conducerea județului sau orașului, nu ai... Sunt de acord, sunt chiar de acord. Acum, lăsând gluma la o parte, sunt de acord. Da, merită din tot sufletul felicitat pentru ceea ce fac. Eu sunt apolitic, așa că nu am... La așa zic, așa zic toți, domnul președinte, toți sunt apolitici. Așa e. Până când ajung președinți, primari, președinții de consilii administrative, toți sunt apolitici, așa e. Dar forța Corvinu, că asta e important, diseară. Asta, aia am vrut să scoatem în evidență echipa. Deci, Maxim contra Mutu. Da, va fi un duel foarte interesant. E în regulă, mulțumim și felicitări pentru tot ce faceți acolo și să geamă stadionul ca în vremurile lui Mircea Lucescu, cu Mircea Lucescu în tribună. Vă mulțumesc, eu sărbătoare la Hunedoara, vă mulțumesc mult de tot. Bine. Vă salut pe tot. Mulțumesc, la revedere. Nu poate să stea departe de fenomen. Aseară a fost la Arcul a fost la derby în Grecia. Da. Sâmbătă a fost la derby. Sau când? Sâmbătă, nu? Da. Duminică ieri a fost la Dinamo, astăzi e la Hunedoara. Și n-are, are o vârstă. Da. Și mă bucur că cei de la Dinamo, că tot e Gianni aici, au învățat din problemele organizatorice care le-au avut la meciul cu UTA Arad și a fost tribuna oficială acolo, dar n-am văzut la poze puse și pe TikTok și pe Instagram. Și nu, erau holograme, Robert. La ce nivel ați ajuns, Gianni? Altceva. Da. Scuză-mă, l-avem și pe domnul Andrei Nicolescu la telefon. Vă salut, domnul Nicolescu. Bună ziua, vă salut. Vă salut. Nu vă întreb ce faceți, că nu cred că sunteți prea fericit. Haideți să vă spun care a fost analiza aici, în studio. Gianni Chiriță nu e penalti, Ivanović nu e penalti, Nicolae Dică, stelistul Nicolae Dică nu e penalti și fanul de la FC Voluntar, Roberniță, a zis că e penalti. Eu sunt apolitic. Da, el e cu voluntariu, știe toată lumea, degeaba mai încearcă să ferească. L-a luat Gianni imediat. Ai, bă, că tu ești cu voluntariu. Dacă varul după 10 minute, ce, iar contestăm și tehnologia. Are și, da. Cum e, domnul Nicolescu? Ați fost deposedați de victorie? Eu cred că o decizie atât de importantă trebuie analizată în contextul în care s-a creat acea fază. Și, nu știu, colegului dumneavoastră i-am trimis și poza de la offside-ul fluierat în minutul 91. Noi știți că n-avem dreptul la imagini, doar poza, atât. Știu. Și acolo se fluieră offside în atac, atacul nostru la Amzăr și nu este offside. După care mingea se reia, se ajunge la faza controversată. Dar până acolo vreau să uitați un pic la offside, la analiza de VAR. Nu trage liniile, dar pe liniile care se pot trage, pentru că stop cadrul este... E mâna jucătorului de la Petrolul clar în afara jocului și acolo e offside. După care mai este împins de către Huja USUE și e fault în atac la prima fază. Adică nu poți să analizezi o fază de penalti petrecută în 2 secunde, fără să vezi fault un atac și cred că aveți și dumneavoastră imaginile pe care îl face Huja la USUE. După care penaltiul, ce să mai comentez? Nu e nimic de comentat pentru că am... Pe care e părerea dumneavoastră? A fost... Nu e penalti, sub nicio formă alunecă, pentru că ați văzut că mulți jucători au alunecat pe terenul... Domnul Nicolescu, sunteți conștient că pentru așa ceva puteți să și retrogradați? Știu, tocmai asta e foarte, foarte frustrant, că o decizie de genul ăsta nu e prima dată când se ia împotriva lui Dinamo. Și amintiți-vă, cred că dacă o iau așa, nu știu, la UTA, ultimul minut, la Sepsi, pe 2 penaltiuri clare ca lumina zilei, la Craiova, penalti la 1-0 pentru Craiova, și nu știu, mai sunt, asta îmi vin repede așa, dar să iei o decizie de genul ăsta în minutul 93,
spune mult despre cât de mult își doresc arbitrii din România, din Dinamo Liga. Nu știu ce să zic. Da, adevărul că ajunge să face și declarații de genul ăsta când vedeți lucrurile astea. Nu, n-am ce, nu vreau să comentez, dar spune mult despre maniera în care se analizează. Deci avem trei faze controversate în 5 secunde, în 7 secunde și toate sunt împotriva lui Dinamo. Avem offside, fault în atac și eventual penalti și toate sunt împotriva lui Dinamo. Și a sipat că toții pas, dar văd că nu se întâmplă nimic. Păi asta și ce să mai zic, că m-a mai sunat un coleg de-a dumneavoastră să sip și să fac, trag un semnal de alarmă. Ce semnal să mai trag? Că am tras public. I-am scris domnului Vasara public, i-am scris și oficial. Nu am nicio reacție. Ce să mai fac mai mult de atâta? Că mi se pare că, nu știu, cred că singura noastră șansă este ca dumneavoastră presa și toată, nu așa, să respectați adevărul faptic și să strigați despre adevărul faptic pe care îl vedeți. Că altă șansă nu cred că avem, sincer. Mai mult decât a face scrisoare deschisă, a face scrisoare oficială și a fi ignorat complet. Ce mai faceți un demers astăzi sau către CCA sau nu? Mai facem, dar rezultatul rămâne. Ce contează asta? Contează ca noi să fim respectați și se pare că nu suntem. Se pare că, nu știu, m-am mai spus asta, trăim în imaginea acelui Dinamo dintr-o perioadă în care toată lumea se temea de faptul că Dinamo face și drege și că vorbește și că aranjează. Și trăim acea imagine și le-am mai spus oamenilor, oameni buni, nu mai sunt aceiași oameni. Dinamo e altceva acum. Reveniți-vă. Da, degeaba. Ce să mai spun? Să spun același lucru pe care le-am spus până acum. Da. Rămâne senzația. Da, rămâne senzația, domnul Niculescu, că cineva, nu știm cine, chiar nu vrea Dinamo, pentru că am o ușoară senzație. Păi știți cum e, toată lumea declară ceva frumos, toată lumea spune că vai ce bine ar fi, dar pe de altă parte toată lumea în manifestările pe care le are tinde să ia decizii împotriva lui Dinamo. Ce să zic mai mult? E un pic frustrant și v-am zis, atâta timp cât noi ne-am exprimat public opinia și am fost ignorați, dar ne-am exprimat-o și oficial, nu numai și am fost ignorați. Singura șansa noastră este ca cumva în presa din România de sport să se creeze această discuție și să se arate efectiv, nu știu, dacă vreți vă trimiți dumneavoastră cele 15 faze de joc pe care le strânsesem până în decembrie anul trecut, le mai au și pe astea de acum și să le punem, nu știu, să le repetăm. Și să vedem cum din 17 faze care sunt controversate, toate deciziile sunt împotriva lui Dinamo. Da, mai trimiteți-le. Știi cum e. Deci mai trimiteți-le. Ce să mai lungim povestea? Mai trimiteți-le. Că până la urmă, cum zice și dumneavoastră, cred că doar dacă scrie presa se poate face, ca să zic așa, hai să nu zic, să nu folosesc cuvinte mari, dreptate, dar să fiți arbitrați corect. Bine, să vă mai spun ceva. Este o fază în care nu pot să spun că arbitru a fost neapărat, a vrut neapărat să vă dea în cap. Pentru că este într-adevăr ceva, este acolo. Nu e ca și cum s-a aruncat cineva în bazin și niciun jucător de la Petrolul n-avea un dinamovist în jurul lui. Deci, într-adevăr, poți să discuți, doar că nu se dă penalti. Însă, pe de altă parte, nici voi n-aveați voie să vă retrageți. A fost o a doua repriză slabă a lui Dinamo. Asta e adevărat, dar nu despre asta vorbim acum. Dacă vreți să vorbim de analiza meciului, putem să facem și, într-adevăr, o a doua repriză mai fricoasă, poate presiunea rezultatului ne-a retras prea mult. Și... Dar faza e... Acum discutăm doar o fază care decide un rezultat. Nu, care o fază fost... care poate să decidă retrogradarea. Și un campionat, da, și un campionat, efectiv. Nu, pentru că poate la sfârșit când trageți linie, sper din suflet să nu vi se întâmple asta, chiar sper să nu vi se întâmple asta, poate aceste două puncte înseamnă diferența între Liga 1 și Liga 2. Cu siguranță, e foarte posibil, din păcate. Supărați, care a fost atmosfera în vestiar după meci? Evident, toți foarte căzuți. Au fost și niște declarații un pic așa la nervi ale lui Amzăr. N-am apucat să vorbesc cu el, dar poate trebuia să fie un pic mai temperat. Dar nu se face așa ceva. Adică nu e maniera în care să decizi un play-out, maniera în care mi se întâmplă nouă.
maniera în care la comisii ni se interzice dreptul de a avea suporterii alături de noi, maniera în care minutul 93 ni se dictează un penalti după ce ai cel puțin 3 incidente pe care trebuie să le analizezi înainte, să vezi dacă n-au afectat cumva faza aia pe care o vrei să o analizezi ca penalti. Că eu știu că farul asta trebuie să fac. Să vadă dacă înainte de a analiza acel eventual penalti, trebuie să vadă s-a, e offside, s-a făcut un alt foul, s-a întâmplat ceva în secundele anterioare. Ori lucrul ăsta a ieșit din discuție la analiza arbitrilor. Îmi pare rău, domnule arbitru, eu m-am dus să-i salut la final, erau foarte liniștiți, adică arătau o liniște incredibilă, nu aveau nici măcar o urmă de stres pe ceea ce se întâmplase într-o tensiune ca asta. A, nimica? Nici o tresărire? Nimic? Nu, absolut nimica. Nicio, să zicem, calm. Nicio urmă de doamne, dar totuși, poate, dacă totuși am greșit. Nu. Era absolut sigur și mai ales din camera VAR mi s-a spus că e offside-ul, nu a fost sub nicio formă. Ori toate imaginile arată și după aia am aflat că de fapt au declarat că imaginele sunt neconcludente pentru offside, iar toate imaginile arată cu liniile trase că mâna a jucătorului de la Petrolul e în afara jocului. E un pic, dar e, iar asta e regula. Și încă o dată, din câte știu eu, sper să nu mă înșel, în momentul în care sunt neconcludente imaginile, atunci mergi pe mâna offside-ului, nu mergi pe mâna a nu fi offside. Uh-huh. Deci... Da, nu înțeleg. Am văzut, au fost și niște declarații puțin ciudate și ale lui Denis Politic. Presa a speculat că l-a atacat pe Kopić, că l-a înțepat pe Kopić. Ați văzut interpretarea presei? Da, dar nu cred, pentru că eu am vorbit cu ministra și înainte și după, tot timpul le-a cerut să ieșim, să ținem de minge. Intervine această frică și din păcate n-am reușit să facem lucrul ăsta bine în ultimele 20 de minute. Dar nu l-a spus în nicio formă lucrul ăsta. Adică nu l-a atacat, nici vorbă, nu să-l ciupească, să-l ciupească pe Kopić. Nu. El se referea pur și simplu că noi trebuie să fim, și asta spun și eu, că trebuie să fim de 3 ori mai puternici, pentru că ne-au luat partea asta cu suporterii, acum ne și batem în 93, deci trebuie să fim noi să avem 2-0 tot timpul, cel puțin, ca să nu mai avem surprize de genul ăsta. Da. Nu se dă verdictul astăzi, ci că astăzi se redactează verdictul apropo de apel mâine. Ar fi trebuit să primim motivarea ieri. Nu, ci că încă se redactează. Ci că mâine veți, din informațiile noastre de la Fanatic, mâine veți primi și răspuns privind apelul. Voi n-ați primit motivare nici pentru... Nu. N-ați primit motivarea pentru decizia de la fond, de 4 etape? Nu, și ar fi trebuit să o primim ieri, cel târziu, nu știu ce să zic, adică... Dar nu înțeleg, n-ați primit motivarea? Să întârzie puțin, că și meciul a fost pe 8 martie și decizia vine pe 27, să judecă pe 25, 26, 27, la 20 de zile după... Dacă nu mă înșel, bună ziua, domnul Nicolescu. Vă salut. Dacă nu mă înșel, meciul dumneavoastră cu cei de la UTA s-a jucat pe 8 martie, nu? 8 martie, da. Păi și comisia a fost pe 26 sau pe 25. Au fost două incidente la cele două ședințe în care a trebuit să se amâne. Că nu au venit să reprezentanții de la UTA odată... Și nu v-au lăsat să veniți la comisie cu suporterii? Am fost cu un reprezentant pentru a da o declarație și a arăta exact care a fost situația faptică. Evident că ne-am luat toate măsurile, dar se pare că n-a contat. Dar asta vreau să spun. Trebuie să fim de 3 ori mai puternici, pentru că prin toate mijloacele se pare că cineva dorește să ne ia din putere. Și din suporteri, și prin faze controversate luate împotriva, cu decizii luate împotriva noastră. Trebuie să, nu știu, asta vă spun, trebuie să avem 2-0 pe timp, ca să fim siguri că stăm liniște. Bine, timp mai e, domnul Nicolescu, nu e ca și cum... Dar nu e vorba de asta, e vorba de cum se tratează un competitor într-o competiție. Dacă era la mijlocul campionatului, puteam să înțelegi chestiunea cu suporterii, că era acolo, se întâmpla, se trecea peste. Dar sunt ultimele minute ale acestui campionat, ultimele jocuri ale acestui campionat. E imposibil să nu afecteze lucrurile. Și peste asta reîncepe această cavalcadă de decizii controversate, luate toate împotriva lui Dinamo. Eu credeam că după decembrie s-au liniștit cumva apele și intrăm într-o zonă normală, că n-am cerut niciodată altceva decât o normalitate. Da. Domnul Nicolescu, scuze că v-am întrerupt. Mai am și eu o curiozitate, așa că am comentat foarte mult pe baza incidentelor
care au fost la meciul cu UTA Arad, din punctul meu de vedere, responsabilitatea în totalitate este a clubului Dinamo, pentru că se știa și jandarmeria, știa și dumneavoastră ca și club că vor veni cei de la CSA și nu s-a reușit, nu știu, separarea grupului ăluia sau interzicerea intrării lor pe stadion și au fost niște probleme grave organizatorice, dar în schimb am văzut și ieri o grămadă de lume pe la tribuna oficială pe acolo și știu că în afară de personalul care deservește pentru buna desfășurare a partidei, să face o listă adițională doar cu 20 de persoane. Cine ai văzut? Păi era sunt 30, și tu... sunt 30 cine? Scuze, cine? Mă scuza, o secundă, dar pe cine ai văzut? Păi era domnul Lucescu cu nepoțelul pe acolo. E vorba de oficiali. Că zici că Lucescu nu e oficial. Păi am văzut și poze pe Instagram, da. Pe fete de astea. A fost trecut pe lista noastră de oficiali, adică noi putem să trecem pe oricine acolo. Păi și aveți voie, oficial. Chiar dacă nu e oficial, să-l treceți pe lista de oficiali? Păi noi avem salariații care deservesc organizarea meciului, după care și Petrolul a venit și cu sponsori și cu oamenii din anturajul echipei, normal. Nu trebuie să fie angajați ai clubului. Uh-huh. Și avem o listă și noi și Petrolul am avut o listă de 30 de oficiali, așa se numesc. Care păi dacă sunt oficiali nu pot fi invitați, domnul Nicolescu. Oficiali înseamnă că reprezintă clubul, că sunt stai angajați. Că nu înțeleg, adică Mircea Lucescu a fost practic ilegal, n-avea ce căuta? Nu e oficial, nu, a fost în calitate de suporter, nu de oficial. Și n-avea ce căuta conform regulamentului? Spune, uite, dacă nu știu dacă e poza de ieri, uite. Uite că nu m-am gândit la asta. Lămuriți-o noastră, domnul Nicolescu. Nu, dar faceți o confuzie. Noțiunea de oficial acolo e oficial din partea clubului, în sensul că se află pe lista oficială a celor 30 de persoane care pot participa din cadrul clubului la acest meci. Nu trebuie să aibă calitate oficială în cadrul clubului, pentru că pe acea listă se află sponsori, se află oameni din companii care n-au nicio legătură cu clubul. Și Mircea Lucescu cum a fost trecut? Pe lista oficială a noastră ca un om care ne sprijină și care vrea să... Ca un consilier, cum ar veni, ca nu? Ca un consilier. Aha. Nu trebuia să aibă o calitate oficială în club. Deci noțiunea ați interpretat-o greșit. Am înțeles. Da, bine, nu, chiar nu mi-a dat prin cap. Eu când îl văd pe Mircea Lucescu acolo, parcă e de la voi de acolo, domnul Nicolescu. Dar noi e de la Corvino. Da, vedem. Cum? Ce se va întâmpla. Și noi sperăm să fie așa în viitor, dar vedem ce se va întâmpla. Da, corect. Bun, cu cine aveți acum? Cu cine? La Galați. La Oțelul Galați. Aoleu, ce meci aveți. La Galați aveți? Da. Ai, dă cap, mamă. Da, dar e un avantaj că îi prim pe Oțelul, joacă la Craiova în cupă, au și intermediara. Au jucat și vezi că Oțelul s-a antrenat pe străzi prin străzile din Sinaia, la Vatra Dornei. Da, dar este n-au un avantaj pentru Dinamo, da. Că au mai multe zile la dispoziție față de ei. Da. Tu chiar crezi în asta? Adică e un amănunt în care chiar crezi că dacă echipa e bună, joacă dintre ei. Vrei să spun ceva? Da. Eu, dacă aș fi fotbalist, aș fi cel mai fericit din lume să jocă dintre ei. Păi așa eram eu. Cel mai fericit. Da, antrenezi mai puțin, meci. Da, meci. Ideea este că în momentul când ai mai multe meciuri dintre ei în 3 zile, nu are timp organismul să se revină. Ăștia de la Vatra Dorne, ca Rocky, ca Rocky. Asta e singura intermediară, nu este o mare problemă. Dicanio. Este un avantaj, ținând cont, în afară de joc, se acumulează și drumul pe care îl fac de la Craiova. Dicanio, tu l-ai văzut pe Rocky, de la Oțelul pe străzile din Vatra Dorne? Păi tu te joci cu Dorinel, ăia Zrembo și Rocky, joacă și la 48 de ore. Ce naibii. Vor avea un meci foarte greu, mai ales că au și suporterii la Galați acolo. Mamă, meci greu de tot, are dreptate. Da, să fie și Dinamo cu suporteri acolo. Da, dar câți poți să... 2-300, bănuiesc. 5%. Da. 5%. Domnul Nicolescu, mare dreptate are Dicanio. Meci greu de tot la Galați aveți. Păi toate meciurile sunt foarte greu. Nu, dar ăsta e greu, ăsta e chiar greu. E o chestiune de cât de bine vom fi noi în meci. Și noi acum am făcut aproape un meci bine, n-am făcut un meci întreg. Deci noi trebuie să ne concentrăm să facem noi un meci întreg bine. Copii supărat? Foarte, foarte supărat și foarte afectat și nu-și explică sub nicio formă cavalcada asta, deși el n-a vrut să declare absolut nimic și ați văzut că este un gentleman apropo de arbitraj. Nu-și explică de unde lipsa asta totală de respect pentru Dinamo, pentru a analiza chestiuni care privesc pe Dinamo. Da, am înțeles. Vă ținem pumnii, vedem ce s-a întâmplat și cu suspendarea asta, deși din ce mi-ați explicat și ieri, nu prea există pârghie regulamentară să vă mișoreze.
Da, ne trebuie de fapt o viziune a unor oameni să înțeleagă că se denaturează competiția efectivă. Păi știu, dar dacă nu există, dacă nu există în lege că poate să vă schimbe, ce viziune? E, nu e o lege, e un regulament care suportă ca și celelalte legi care sunt făcute pârghii de modificare în prisma și în lumina regulamentelor internaționale. Dar depinde de viziunea comisiei de acolo și de capacitatea de a înțelege fenomenul. Câteodată se pare că uneori oamenii de acolo gândesc doar în limita și doar în ceea ce scrie în regulament, nu în spiritul și în ceea ce înseamnă competiția și ce înseamnă... Da, adică că sunt foarte rigizi, vreți să spuneți, nu? Da, da, da. Spiritul e să se bată pe stadion, domnul Andrei. Eu vă înțeleg și supărarea și faptul că vă apărați echipa, dar ăia să bat acolo ca în curtea aici școlii. Aici are dreptate, domnul Nicolescu. Ce spirit și de acum spunem de televiziuni, de copii, să fim lacrimogeni, să... Eu nu-mi repet... Eu vă doresc nu să prindeți barajul, să scăpați fără baraj. Că e nevoie de Dinamo fotbalul românesc. Bine, și aici acum, e nevoie de ce spuneți dumneavoastră, de suporteri, de toată lumea. Dar din moment ce din cauza unor probleme, datorită unor probleme organizatorice, ăia intră pe teren și se bat. Bun. Hai că insiști cu chestia asta cu probleme organizatorice și vreau să lămuresc. Vă rog, păi nu sunt, ce sunt astea? Nu sunt probleme organizatorice? Păi nu, dar toată vina ai plasat-o pe club și vreau păi să... Păi cine a organizat? Dacă mă lași să vorbesc... Da, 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 vă rog, vă rog, vă rog, vă rog, vă rog. Unu, se știa că vor veni suporteri de la CSEA Steaua. La ședința de organizare, jandarmeria a setat acest meci cu grad mediu de risc, astfel încât ne-a impus un număr limitat de... steward, nu un număr care ar fi fost necesar pentru un grad ridicat de risc al meciului. 2. În momentul în care cei de la CSEA Steaua au venit cu un tramvai întreg și s-au dat jos la Cașin, ei au creat niște probleme îngrozitoare pe stradă. Iar jandarmeria, după ce i-a alergat cu cai un pic și până i-a grupat, ne-a forțat efectiv să-i băgăm pe toți foarte, foarte repede pentru a înceta problemele de pe stradă. Și aici este singura greșeală pe care eu mi-o reproșez și am spus încă o dată că nu o să mai cedez niciodată jandarmeriei pentru așa ceva. O să fac tot timpul controlul așa cum scrie și nu o să mai accept să-mi impună să-i bag repede, repede în stadion. Putea să le refuzați accesul, exact cum spuneți dumneavoastră. Așa cum v-am spus, așa am încercat, dar este o presiune pe care trebuie să o știți și dumneavoastră că se întâmplă de cele mai multe ori și jandarmeria îți poate impune anumite lucruri, cum ieri veniseră să-mi controleze CNP-urile copiilor. Și până nu m-am dus să mă vorbesc acolo la intrare, să se lămurească totuși că copiii până în 14 ani n-au buletin. Nu au poză. Și nu cred, asta nu cred, nu vă cred. Da, vă spun, veniseră și pe lângă listele pe care le făcusem, stăteau să vadă CNP-ul fiecărui copil în parte. Adică a fost... Și ceva... până nu v-ați burzuluit puțin la ei? Da, au înțeles că trebuie să ia numele și CNP-ul însoțitorului, să verifice copiii și după aceea să le dea acces. Doamne, nu cred. Păi cum CNP? Că n-au CNP, copii. N-au buletin până la 14 ani. Au CNP pe certificatul de naștere și fără poză. Dar nu pe buletin, domn. Dar n-au buletin, ce-i supăși. Da, și uite... Nu, mă rog, adică e un pic și de râs, dar pe de altă parte reflectă un pic și modul foarte strict și foarte primitiv în care uneori jandarmeria acționează. Adică erau niște prichindei, efectiv, mi-ajungeau până la mijloc și pe ăia vrea să ia și să-i verifice punctual pe un jandar. Era ceva de râs. Doamne, păi doamne. Înainte nu i-a luat când ați jucat cu UTA, nu i-a luat să-i verifice. Dar nu i-a luat, să bătau ăia ca în 7 păcate, copii, mai da. Înțeles? Da, da, da. Da, uite și mă uit aici. Spun în comparație cu momentul în care a venit acel grup de la CSA și efectiv ne-au forțat să-i băgăm pe toți la puluc ca să scape de problema de pe stradă. Dragii, toate astea sunt circumstanțe pe care o comisie trebuie să le aibă în vedere, că nu se poate. Și încă o dată, cei care au produs evenimentele au fost identificați, au fost sancționați, li s-a dat interdicție. De ce să sufere un stadion întreg? De ce să sufere o comunitate întreagă pentru niște elemente? De asta te întreb. De ce spui tu că asta e măsura necesară? Nu e măsura necesară asta.
Pentru că au fost niște incidente foarte grave. Care n-ai voie. Care astea nu ai voie, da, cu stuarzea. Da, dar domnul Niculescu, și eu înțeleg perfect ce spuneți, iar eu din punctul ăsta de vedere, nu că sunt de partea noastră sau al lui Robert. Robert ce spune, spune foarte clar cu regulamentul în mână. Însă în spiritul la tot ceea ce se întâmplă și eu cred că marii judecători judecă în spiritul evenimentelor, în spiritul legii, nu doar în nota legii. Cred că ar trebui așa să se întâmple. Că într-adevăr a fost un întreg context, dar din punct de vedere, pentru că încă o dată vă spun, credeți-mă, Gianni Chiriță, Robert Niță, Ivanovici, Dică, nimeni nu vrea să retrogradeze. Nimeni. Dar da, nici nu e normal să vezi 200 de oameni care se bat ca în șapte păcate pe stadion și după aia să fii supărat că de ce am stadionul terenul suspendat. Știți cum e? 14 pe cât? Mă rog, domnul Niculescu, nu mai contează. Nu ai voie să se întâmple așa ceva. Nu ai voie, dar ceea ce e important este că se putea lua inclusiv măsura de a se suspenda acel sector unde stă... Da, știu. Și aveți dreptate în ce spuneți. Și eu, dacă exista literă în regulament, dar înțeleg că nu există, și eu v-aș fi dat o etapă, hai maxim două, dar v-aș fi lăsat să jucați măcar două meciuri cu spectatori, pentru că se afectează lupta corectă, fair play, pentru evitarea retrogradării. E clar că spiritul sportiv, că competiția sportivă, este afectată prin aceste... măsuri care s-au luat împotriva lui Dinamo și care pun Dinamo într-o situație de handicap față de celelalte competitoare. Evident lucrul ăsta, normal. Mai ales că toți știm cât înseamnă suporterii, domnul Niculescu, la Dinamo. Da. În fine, că nu mai... Dar, Robert, mai vreau să vă întreb ceva, domnul Andrei. Solicitați acum la recurs micșorarea pedepsei sau anularea în totalitate a suspendării? Că și asta e un lucru important. Povestind dumneavoastră acum de... ceea ce v-au spus și practic ați fost obligat cumva să permiteți accesul grupului de la Arad. Dar noi asta am solicitat și în fond, acum depinde foarte mult. Ce anume? Anularea, nu? Nu, individualizarea sancțiunii în contextul în care trebuie să se țină cont de anumite lucruri. Vom colabora cu cineva extern, vom face o strategie în comun, vom vedea ce putem să scoatem din recurs, dar tehnicalități acum chiar n-aș vrea să vă dau. Bine, nici n-are sens, faceți-vă treaba, ca să zic așa. Da, ce să vă zic, vă ținem pumnii, trebuie să vă regrupați, că aveți chiar meci greu la Dorine la casă, meci greu de tot aveți. Dacă mă întrebați pe mine, ar fi fost foarte bine dacă n-aveți meci chiar la Galați. Cred că ar fi fost foarte bine să fie o decizie luată și în analiza tuturor fazelor în ultimul minut, nu doar a ultimii. Normal, două puncte în plus ar fi fost aur. Știți care? Mă uitam cu prietenii la meci aseară și mă uitam cum e fotbalul ăsta. În minutul 93 nu erați nici pe loc de baraj la 1-0, deci nici măcar pe loc de baraj nu mai erați și după acele 12-13 minute comice, că l-am văzut pe Radu Naum, că el a zis ieri l-am văzut la Digi pe Radu și Radu parcă a zis, el a dezvăluit că n-au mers liniile sau ceva de genul ăsta. Adică, da, cum s-a transmis din cabina. Exact. Radu Naum a zis la Digi că domne, n-au mers linie. Mi s-a părut hilar, mă uitam, zic, doamne, nu se poate așa ceva. Te joci cu soarta unor oameni. Domne, te joci cu soarta unor oameni. Unui dita mai clubul a sute de mii de suporteri. Cum adică n-au mers liniile, n-au funcționat liniile? Ce-s prostia asta? Nu, și încă o dată, în analiza lor nici măcar n-a intrat întrebarea dacă cumva n-a fost faultă în atac inițial. Adică când analizezi o fază de genul ăsta ca arbitru, trebuie să fii atent la toate detaliile. Nu poți să rămâi blocat doar în analiza uneia pe care ți-o cere cineva sau... Adică mi se pare, nu știu, nici n-am cuvinte, cum să nu analizezi toate fazele care pot conduce la faza incriminată ca să ajungi după aia să faci o analiză pe une pentru altă. Concentrați-vă energia acum, domnul Niculescu, pe meciul care urmează, că asta e, nu se mai întoarce, știți cum, s-a terminat. Nu se mai întoarce nimic, asta vă spun și eu. Concentrați-vă pe meciul care urmează, că aveți meci bun, v-am spus, eu personal nu mă sfie să o declar public, eu vă țin pumnii să nu retrogradați. N-am nicio problemă să-mi asum asta public. Bine. Mulțumesc și dumneavoastră, da. Ia uite, Gianni, ce revistă avem pe piață.
cum arată Maria Iordănescu, sora frumoasă selecționerului. Revista. A? Frumoasă revista. Este calitate, da, glossy. Da, calitate, da, calitate. Da, da, da. Mamă, dar ce revista avem? Un interviu cu Papot de senzație, al lui Papot. Omul care nu trebuia scos la Craiova, da, by the way, da? Povestea lui Tavi Popescu de la 8 ani, săracul singur prin internat. Apropo de ce vorbeai. La Nucet a început. A? La Nucet lângă Târgoviște. Da, mai înțeles. Deci o revistă, dacă nu o luați, nici nu știți ce pierdeți. Da, sper să nu mă dea în judecată Diaconescu. Dicanio, fă-ne o analiză cu clasamentul la play-out. Cum vezi tu lucrurile? Vorbim de Dinamo. Nu doar de Dinamo. Nu, că suntem, da, la faceți mare, clasamentul mare. Eu înainte, când eram la Voluntari, de exemplu, făceam o analiză așa. Chiar dacă Dinamo a reușit să câștige anumite jocuri, nu au făcut un joc foarte bun. Au câștigat aceste jocuri și mai ales acasă, cu ajutorul suporterilor, cu execuția unui jucător, și au reușit să facă un joc defensiv mai bun după, și echipele adverse nu au reușit să marcheze. Acum, având această problemă cu suporterii, n-au început foarte bine play-out-ul, le va fi foarte greu să evite, să spunem, barajul sau să poate să zicem că să retrogradeze direct este mai greu. Dar le va fi, cred că ei și cu Botoșani au cel mai greu parcurs pentru aceste două echipe. La FCU, ca și lot, au lotul cel mai bun de la play-out. I-am antrenat, dar acolo sunt alte probleme. Cred că vor reuși pentru că au jucători cu experiență acolo care pot să unească echipa. Acum ar trebui să vadă acei jucători cu experiență să unească echipa, pentru că au calitate, mai ales de la mijlocul terenului sus. Sunt jucători care pot face diferența unul contra unul. Dar și pe ei așteaptă două jocuri grele acum. Joacă la Iași, uh-huh, și după aia la Botoșani. Care, care le vezi cele două echipe cele mai vulnerabile pentru retrogradare directă? Aș vedea Dinamo și Botoșani. Retrogradare directă. Da, și poate Iași. Nu știu pe Toni cum e ca antenor, dar... Un mare risc asumat acolo. Da, pentru că am văzut că și-au dorit un antenor străin care să vorbească limba română, dar acolo, dacă te uiți, sunt foarte mulți străini. Sunt, da. Adică este un lucru ciudat, dar neștiind campionatul, chiar dacă... Dicanio, uite-te la mine, nu uite-te în ochii mei cu ochelari. Uite-te în ochii mei. Mare greșeală au făcut la Iași. Da. Nu știu, nu putem să spunem acum. Bine, că mai vorbim. Vom vedea la uite-o final. Să vezi, dar... că pică Iașu. Uite, vă spun acum. Asta e predicția mea. Au adus Iașu un antrenor care nu cunoaște campionatul României. Nu cunoaște campionatul României în acest moment, că el a jucat acum 10 ani, 15 ani când Eu cred că vor pica, România, dar... vor pica direct moldovencele. Eu așa cred. Iașu și cu Botoșani. Iașu și cu Botoșani, moldovencele. Ha? Tu ce zici, Jenny? Păi na, te aprob. Nu. Eu te aprob. E rău să pice moldovencele, dar asta e. Eu te aprob, adică eu asta îmi doresc. Asta îmi doresc. Orice doar să scăpăm noi. Cum? Nu, dar subiectiv, orice doar să scăpăm noi îmi doresc, îți dai seama. La ce se întâmplă la fotbal? Că, de exemplu, vorbeam de Rapid, de Craiova. Rapid, Craiova, 50 ceva de minute, Rapidul e foarte bună, 11 contra 11. Și când Craiova primește cartonaj rău și joacă în 10, joacă mai bine decât au jucat... Și 1-0 pe tabelă. Și 1-0 pentru Rapid. Da. Joacă mai bine decât au jucat 11 contra 11. Adică e un paradox total la fotbal ce se întâmplă, ce s-a întâmplat în ultima perioadă. De asta spun că e foarte greu să spui cum ai zis tu de Iași că va retrograda. Uite, Iași joacă acum cu FC-ul acras. Poate să câștige meciul ăsta cu FC-ul, că... Nu contează că îl câștigă. Eu vorbesc că până la final eu cred că decizia a fost una greșită și că Iașul până la urmă va pica. Nu știu cum, dar va pica. Dar hai să te întreb ceva, dar vreau să-mi răspund sincer, adică nu vreau vrăjeală din asta, diplomație, la. Ce se întâmplă la Craiova? Este de vină Mititelu de ce se întâmplă la Craiova? Eu te întreb direct. A spus-o și patronul și am spus-o și eu. Nu, e de vină Adrian Mititelu că intervine permanent și nu lasă echipa în liniște? Este de vină pentru că are discuțiile cu jucătorii și crede prea mult în acei jucători. Și nu, el crede mai puțin în antenori, preparator fizic, staff, decât în... Deci dacă pică Craiova, îl consider principalul vinovat? Sincer. Nu vreau să dau acum verdict de principalul vinovat, eu spun ceea ce se întâmplă acolo, ce... Eu am fost acolo o lună de zile, m-am simțit bine, foarte bine, chiar cu jucători am stat o lună de zile și a fost singurul club de la care am plecat,
și am primit mesaj de la vreo 10-12 jucători și m-au sunat. Doar o lună de zile. Bun, dar ție ca antrenor cum îți pica ca patronul vorbea direct cu jucătorii? Păi, nu este ok să se vorbească direct. Adică autoritatea ta care adică, mai e? Păi, dar nu știu, depinde ce vorbea cu jucătorii. Pentru că nu, știi la ce mă refer. Relație, eu cu domnul Mitelu am avut o relație super ok. Eu știu. Adică din momentul în care m-am dus acolo, discuția pe care am avut-o cu dânsul înainte, am fost ok. Dicanio, nu mă dribla. Știi nu, foarte bine ce te întreb. E normal? Eu am spus că nu este normal. Adică... Nu este normal. Eu m-am dat exemplu pe mine. Ce vorbește, eu am jucat 5 ani, scuza, eu am jucat 5 ani la Steaua și am spus și patronului treaba asta. În 5 ani la Steaua, în afară de când am venit și am vorbit cu patronul înainte să semnez, în rest, nu am vorbit niciodată la telefon. Cu cine? Cu Gigi Becali? Da. Dar am fost jucător la Steaua, nu am vorbit niciodată la telefon. Stai, tu fiind unul dintre liderii echipei. Da, adică... n-am făcut și eu două dușuri pe acolo. Da, exact. Nu. Am jucat și eu. N-are, nu. E adică clar, am jucat 5 ani la Steaua, nu am fost pe acolo. Tu ai fost și unul dintre jucătorii exponențiali. Nu cred că jucătorii ar trebui să fie conștienți că ei trebuie să sunt plătiți să antreneze și să joace la meci, să dea totul. Să nu intereseze pe ei de antrenamente, bun, de ceea ce dar transmite. Dar nu poți să ai tu discuția asta cu patronul echipei, să-i explici situația? Da, poți să-i explici, dar nu e... Păi, cred că nu ține cont, nu. Cred eu. Nu ține cont. Bun. Acum a ieșit Mititelu și a spus Achim e sursa răului. Nu vreau să dau într-un anume jucător, pentru că da. Nu sunt eu genul care să dau undeva unde am fost și să lovesc. Eu am spus că, într-adevăr, jucătorii sunt și ei de vină. Da, ai avut probleme cu Achim când ai fost acolo? N-am avut probleme cu niciun jucător. A spus camera la mine, pe el, da? La mine. Da? Da, trebuie. Ia mai zi o dată. Nu. Stai. Replay. Stai mă puțin, replay. Ai avut hai probleme? Hai să mai tragem o dublă. Ai avut probleme? Să mai tragem o dublă. Ai avut probleme cu capitanul? Acum iese mai bine. Vezi că acum? Nu, am avut o relație foarte bună cu jucătorii acolo. Într-adevăr, Achim avea un alt program, pentru că el avea o problemă cu genunchiul. Îi făceam în momentul când făceam antrenamentele fizice, el făcea altceva, având și alte calități față de ceilalți. Nu, mă refer pentru că... Din punct de vedere fizic îl protejai un pic. Care, da. Nu, dar este important să poți să lucrezi. Păi nu, e ce nu zice Mititelu și... Nu poți să lua Achim să facă ca Albu, de exemplu. Da, asta acum, e vrăjeală. A venit Mititelu junior și a spus clar, sunt niște puturoși jucătorii, nu se antrenează. Uite, vis-a-vis de asta, pentru că înainte să ajung acolo îmi spuneau că Bauza e într-un fel, că ăla e într-un fel. Am ajuns acolo, să știi, pentru mine Bauza s-a antrenat 100% la fiecare antrenament. 100% mereu a fost la antrenament, la meciuri la fel. Adică pentru mine a fost ceva, nu că m-a surprins, adică la acea discuțiile pe care le aveam înainte, că nu se antrenează, că nu. Cu mine a fost total diferit. Acum eu vorbesc cum au fost cu mine. Da, nu știu cum au fost după mine sau înainte de mine. Dar de ce zice Adrian Mititelu bisericuțele astea? Pentru că sunt peste tot și știu foarte bine. La orice echipă sunt jucători, 3-4 jucători care pot să adune pe ceilalți pe lângă ei. Și acum depinde care sunt aia, că poate sunt aia care se antrenează, care au răutate, care vor să reușească sau sunt aia care vor să sunt mai puturoși. A fost un jucător, dar sincer, problemă la FCU? Cu nu. Care... N-am avut probleme. Da, dar deci, eu în general n-am avut probleme. Am înțeles, cu așa se întâmplă. Scuză-mă că spun, voi picați mereu de fraier antrenor. Păi tocmai asta a spus patronul. Da, asta a spus patronul, că a avut încredere în jucători. Ar fi bine ca patronii să nu mai aibă încredere în jucători și să aibă încredere în cei pe care îi pun, în antrenori. În stafful lui, da, antrenorului care vine, să aibă încredere în acei antrenori, nu în jucători. Pentru că jucătorul, am fost și eu jucător, știu și ei, întotdeauna își găsește alibi. Da. Jucătorul întotdeauna vrea să... Nu e el de vină niciodată. Da, acum sunt la retrogradare. Păi da, sunt la retrogradare, dar acum să nu fie prea târziu să-și fi dat seama prea târziu. Da, de ce totuși niște fotbaliști atât de talentați nu formează o echipă la FCU? Că asta e ideea. Talentați, dar nu formează o echipă. În momentul când nu dai totul... la antrenament și când... Bun, de ce nu dai ești, totul? Nu ești unit. Nu, de ce nu dai nu totul? Vrei, nu vrei binele colegului de lângă tine? Așa. Păi asta te întreb, dar de ce nu dai totul? Nu păi sunt asta o echipă unită. Trebuie să-i întrebați pe ei. Păi sta cu ei o lună. Păi, nu, cât am fost eu acolo, nu am avut nicio problemă. Cât am fost eu acolo... Nu există, pe vremea ta n-a fost nicio problemă. Am stat o lună de zile, eu n-am avut. Sunt probleme. Dar fii fără nicio problemă și cu antrenor nou și aia n-ai avut scânteie, aia n-ai și ai sfârșit să pleci. Păi ce nu, n-ai? Am sfârșit să plec într-un alt mod, altfel. Păi da, dar tot ai plecat, că păi, i-a ascultat pe jucători, nu? Probabil. Zic, nu ipotetic, eu n-am fost acolo, dar dacă el e domnul... Eu știu de ce am plecat, nu pot să spun de ce am plecat. Te-a săpat cineva? Nu, dacă patronul iese și zice... Dacă patronul iese și spune, am avut
prea mare încredere în jucători, înseamnă că și la adresa ta a ținut cont de jucători. De exemplu, corect? Eu l-am scos pe Achim din echipă după două jucuri. Și după patru ai, și după patru ai plecat. Da, și după gata, s-a lămurit, gata, e. Ne-am oprit. Așa am gândit eu. Dar a spus totul acum. Păi, de exemplu, da, l-am scos pe el. Normal că nu poate să vină, e antrenor în activitate. Dar fiecare antrenor gândește în felul lui. E greu când vine patronul și Dică e alături, nu Dică, că el e aici acum. Antrenorul e 3 metri mai încolo și patronul ceartă pe ăla că n-a dat-o în adâncime. Gabi Safta. E cel mai bun, Gabi. Gabi, salut! Ocolul pământului! Ia, ce-a pus? Ce moto și-a pus? Că ăsta e tare de tot, ăsta e cel mai tare din țară la motor. Ia, ecranul mare! Vă salut pe Dinamo. Toți. E bună, bravo asta. Bravo, tată. Dinamo cu Sfejnic în casă. Să mai data viitoare. Mamă, știi cum se uită Gianni la tine? Deci dacă te prinde aici, mai înțeles? Ia uite-l cum se uită. Nimic nu mai rămânea din tine. Nici ramele de la ochelar, Gabi. Data viitoare te rog frumos să mai cumperi un rând și să pui acolo în casa domnului. Da. Nu, dar ia niște, ce vină am eu? Ce vină? Tocmai asta am insinuat, că nu e nici vina lui Dinamo măcar. Ia zi, tată. Vina lui Dinamo că n-a avut niciun corner, să zic. E vina lui Sfeșnic. Da. Să ne rugăm. Să ne rugăm pentru Dinamo. Oricum eu am spus că îmbrac tricou de acolo, de la magazin, dacă Dinamo se salvează, și îl îmbrac pe cel cu Cătălin Hâldan și îmi doresc asta. Da. Super. Te rog. Da. Vorbeați de Nea Mircea, de Nea Mircea Lucescu, 3 zile la rând în 3 stadioane diferite din 3 competiții, iar la vară aproape convins sunt că va merge la Beşiktaş, astea sunt informațiile mele. Astăzi seara ar putea fi bătut recordul lui Mircea Lucescu la Galatasaray. Cu Lucescu pe bancă, Cimbombom reușea 18 victorii la rând pe teren propriu din mai 2021 până în mai 2001 până în 2002. Buruc egalase recordul și dacă astăzi seara câștigă cu Hatay Sport, devine lider în acest record. Un interesant interviu acordat aseară pentru L'Équipe, celebru fundaș francez Rafael Varane, și atenție celor care ați jucat fotbal, a admis că în carieră a suferit comoții cerebrale cu consecințe directe asupra sănătății și randamentului pe teren. Fundașul de 30 de ani trage un semnal de alarmă asupra pericolului pe care îl provoacă loviturile cu capul provocatoare de microcomoții cerebrale. El spune că la United, la antrenament, li se recomandă să nu lovească mingea cu capul de mai mult de 10 ori. El are un copil, face fotbal și chiar l-a rugat să nu lovească mingea cu capul, pentru că îi poate provoca probleme. A zis că cele mai proaste meciuri ale lui au fost provocate de comoții cerebrale suferite înainte cu o zi, adică meciul cu Germania în sferturi la Mondialul 2014 și cu City în optimile Champions League 2020. Au fost meciuri pe care nu mi le aduceam aminte, după ce în timpul lor sufeream comoții cerebrale, a încheiat Varane interviul. Din zona transferurilor reținem că Tottenham și Arsenal au pregătit câte 100 de milioane pentru Alexander Isak, suma visată de Nagigi Becali, care vinde un jucător cu 100 de milioane și probabil atunci se retrage. Cele două cluburi londoneze se luptă așadar pentru Isak, 100 de milioane pregătiți. Secretul succesului Manchester City este subiectul unui documentar pe care putem vedea de astăzi pe Netflix, cum a schimbat viața. Am văzut, mă pregăteam. Da, abia aștept și o să-l văd. Deocamdată au apărut câteva imagini. M-auzi, Gabi? Mă uit, deși nu pot să-i suport. Nici eu. Deci nu-i suport. Nici eu și nu știu, să nu se supere fanii lui Pep Guardiola. M-am săturat de jocul ăla lui Guardiola, sunt sătul până în gât. Exact. Eu înțeleg, sunt sătul până în gât. Eu vreau Bayern de pe vremea lui Heinkes, eu sunt fan Bayern de pe vremea lui Heinkes, da? Sunt fan Real Madrid de pe vremea lui Zinedine Zidane, sunt cu Liverpool. Nu, deci nu. Cel mai mare antrenor din toate timpurile, Guardiola, subiect închis, n-avem ce să discutăm. Așa, dar nu-mi place de nicio culoare. Asta e. Da. Mai trebuie să fie și nebuni, ca mine, nu? Da, și ca mine. Nu, da. Ideea este că putem vedea totuși documentarul una, alta, alta. Cum a schimbat viața lui City un copac bonsai? O să vedem, se află în sala de forță. De asemenea, vom vedea discursul lui Guardiola după ce asupra clubului au apărut 115 acuzații. Povestea succesului disponibil, iată, deja au apărut imagini, le vedeți și mulțumesc lui Adi Barna, sunt imagini chiar din documentarul care apare astăzi.
Trecem la Paolo Maldini, director sportiv la Newcastle, în locul lui Dan Ashworth. Este varianta vehiculată în această dimineață de presa britanică. Jurnaliștii scriu că Newcastle caută un nou director sportiv, iar Paolo Maldini ar fi cea mai bună soluție. Maldini, știți că a fost dat afară de Milan în iunie anul trecut. Între timp a refuzat oferte din Arabia Saudită. Ajungem la capitanului Chelsea, Conor Gallagher. Este acuzat de rasism pentru că nu l-a salutat pe un copilaj de culoare. Avem și un video din acel moment. S-a întâmplat înaintea partidei cu Burnley. Nici jucătorul și nici clubul n-au reacționat după apariția acestor imagini. Mulți l-au acuzat pe jucător, dar sunt unii care susțin că acel copil a fost salutat în faze premergătoare acelei imagini și de aceea nu l-a salutat și în gura turnelui. Băiețelul acela, aici vedem fotografia, i-a dat mâna, dar Gallagher s-a făcut că nu îl vede. Doamne, lumea nebunii, mă, frate. Bă, Gabi, lumea nebunii, rău de eu tot. Eu sunt convins, Horia, că îl salutați înainte, știi cum de ce? Cum Gallagher, un jucător de fotbal, nu îl saluta pe un copil doar pentru că e de culoare? Bă, chiar a nebunii lumea de tot. Nu, dar, mă auzi, astea le fac, astea se caută, se inventează orice din subiecte din astea, m-ai înțeles? Deci, pur și simplu, acum lumea, cum să spun, ca cei interesați să facă tot timpul acest iureș, m-ai înțeles? Pur și simplu fac din orice un subiect din rasism. Asta e problema, că Gallagher i-a întins. Nu l-a văzut. Asta avea Gallagher vreo problemă cu copilul. Bă, lumea nebunii de tot. Te prea plângăcioși, ne? Și la echipele mari sunt jucătorii care se plâng că i-au făcut dintre mâna, nu știu cum. Și că... Da, Gabi, da. Bă, a nebunii lumea de tot, pe cuvânt. Din orice facem un subiect. Ori de sexism, ori de rasism, ori de... asta vinde, asta e moda. Cum să spun? Nu mai... Asta e moda. Ori de, nu știu, de discriminare, ori de... Așa, sunt, bineînțeles că sunt lucruri care au fost îngrozitoare și e bine că, cum să spun, suntem, cum se zice, gardienii. E foarte bine, dar deja mi se pare că s-a trecut în partea elaltă deja. Deci ăsta e rasist? Adică n-a vrut... Poate, nu l-a, poate era concentrat la meci, poate. Îl ținea de mână pe celălalt copil. Dar cum n-a vrut omul ăsta, băiatul ăsta, să-l salute pe un copil? N-avem cum. Ai, mă, ce naibă, a nebunit toată lumea, ce naibă. Vă dau perfectă dreptate, mai ales că au apărut ulterior și fotografii în care chiar îl îmbrățișează și merge cu el spre teren. Ăla nu mai era rasist. Trebuie, Gabi, trebuie, cum să spun, să oprim orice fel de derapaj, trebuie să fim permanent vigilenți, da? Pentru că, într-adevăr, s-au întâmplat lucruri îngrozitoare și față de bietele femei și cu rasism. Nu are sens, că nu mai stau să fac istorie acum. Da. Dar știm bine cu toții că ani de zile, zeci de ani, sute de ani au suferit toți. Și cei de culoare și doamnele și toți. Știm foarte bine. Și, cum să spun, doar că da, când e un caz, decapitează-l, frate, da? A greșit și chiar asta, dă-i, cum să spun, dă-l exemplu. Foarte bine, sunt de acord, sunt cu primul care zic asta, vin cu pancartă, m-ai înțeles? Mai ales că eu iubesc femeile. Nu, chiar, serios. Da, exact. Da, m-ai înțeles? Da, adică, băi, fii vigilent, da, pentru că, într-adevăr, nu trebuie, când nu ești vigilent, iar apar. Pentru că, din păcate, sunt o grămadă de oameni răi, sunt o grămadă de oameni care... Din asta trăiesc, cu asta se hrănesc. Bă, Gabi, da, acum ne-am dus în partea elaltă. Acum, pe cuvântul exact, meu, domnule. Asta e asta, acum, Gallagher are probleme, e rasist acum. Da, exact cum spunea Nea Gigi, nu a luat-o pe Iulia să o dea afară. Nu cum spunea Nea Gigi, lasă, că Nea Gigi știi că mai exagerează. Lasă. Nea Gigi al tău mai exagerează. În sensul că... Domnul Becali, eu am înțeles perfect ce a zis domnul Becali, doar că, mă rog, e... Da. Și dânsul trebuie să înțeleagă că trăim într-o societate unde lucrurile s-au schimbat acum, da. Îi place, nu-i convine. Sunt anumite nuanțe, da. Crede-mă, care el le-a subliniat foarte bine. Da, de exemplu, nici eu nu sunt de acord cu bărbații în colanți, să ne înțelegem. Vorbim de bărbăție. Ai grijă ce vorbești. Eu zic nu, eu doar ți-am zis. Eu-i văd la sală. Robert. Da. Doar hai mă puțin. Ai vă la sală. Nuanța. Băi, bine, nuanța. Eu ies din discuția asta, zi Gianni. Păi ascultă-mă, îi văd la sală. Tu n-auzi? Mă duc la sală și văd bărbați în colan. Să puneți pe mine că m-am întors. Da, Gianni, tu zic că e democrație, zic. Păi da, asta spun. Nu te mai duce la sală, Gianni. Păi cum nu mai mă duc la sală? Zi Gabi. Bărbatul e bărbat. Da. Incident ieri și la ieșirea din baza de pregătire a Barcelonei. Inigo Martinez a coborât din mașină pentru a se certa cu câțiva tineri care se pare că l-au jignit. Inigo s-a dus amenințător către unul dintre ei și l-ar fi amenințat să fie ultima oară când este jignit de acel tânăr. Uite-l pe mucosul ăla ce tupeu are.
Uite-te la mucosul ăla. Și după aia, mă auzi? După aia, da, uite-te la mucosul ăla. Ce, mai înțeles cât, ce tupeu are, mai înțeles să vii să-i ceară ce? Ce-i cere? Că ce? Vorba lui Dicani, uitați-vă la pantalonii lui, ca să nu mai cai idee. Nu mai ziceți că iară după aia cine știe ce se interpretează. Haide, să trecem mai departe. A devenit oricum o obișnuință, Horia, ca zeci de tineri să stea acolo, să aibă gesturi la adresa jucătorilor de apreciere sau nu, iar FC Barcelona încearcă să rezolve această situație, numai că n-a reușit nici acum, pentru că e un spațiu public la ieșirea din baza sportivă. Normal, aici au dreptate puștii sau e spațiu public, ce să le facă Barcelona? Da. Și mai avem la final o știre interesantă, un video, acum nu știu dacă Adi Barna va produce sau nu, fiind un video, e ultima știre cu care aș vrea să închei. Sean Cox a fost brutal bătut de huliganii Romei în Champions League în urmă cu 6 ani. Se află într-o perioadă de recuperare pe care o face la baza de pregătire a clubului FC Liverpool, unde ieri s-a întâlnit cu Jurgen Klopp. Am văzut imagini tulburătoare, în mod normal o să le revedem noi pe site-ul fanatic.ro în cazul în care nu le avem aici. Și aș mai avea totuși o știre din, poate din lumea basket. Iată imaginile, imagini absolut emoționante cu Sean Cox, care a fost bătut în 2018. Jurgen Klopp l-a salutat la baza de pregătire unde face acest domn recuperarea. Renunț la o altă știre, încheiem cu aceste imagini rubrica de astăzi. Da, sunt prea emoționante. Exact, tocmai de aceea. Ai un nod în gât numai când le vezi imaginile cu acel domn bătut în 2018 împreună cu familia, iar Jurgen Klopp salutând. Vezi, de-aia îmi place mie de Jurgen Klopp. Și ca să fac un joc de cuvinte, mereu Klopp a fost și om. Da. Da. Da, mereu, mereu. Jos clopul pentru Jurgen, da. Mereu. Jos clopul, da. Chiar că jos clopul, da, corect. Da, mulțumesc. Încerc și eu să mă bat și eu cu tine la alea, da, acum, știi cum. Bine, aveam, suntem... Aveam una pentru Robert, dar cred că nici nu a fost. Ia zi. Cea de ieri era șut gol, restul e cancan. Ai grijă să nu ia foc casa. Na, bună, mai bună lui. Bravo, șut bravo. Șut gol, restul e cancan. Bravo. Da, bravo, Gabi. Vă felicit bun. Pe toți și vă urmăresc, da, cu atenție. Te salutăm, Gabi. Mai avem, suntem pe finalul emisiunii, o să vorbim puțin și cu Florentin Petre, să ne spună și el părerea despre partida de aseară. La fel, Florentin Petre, colaboratorul, prietenul nostru și analist aici. Mai spunem o dată peste 15-20 de minute, Robert, ce emisiune ai. Da. Pentru că chiar dacă numele poate n-are rezonanță, subiectul și subiectele vor fi foarte interesante. În rândul rapidiștilor are mare importanță. Domnul Adrian Olariu, responsabil cu ordinea și disciplina la Rapid, au fost nenumeroase discuții cu Cambuza, cu spațiul acela care a fost prezentat, cu torțe, cu... și este, am considerat că este cel mai în măsură să facă puțină lumină în acest caz. Avem și planurile stadionului, o să vedem că mai există astfel de spații și într-o altă zonă a stadionului, așa că alături de invitatul permanent, Lucian Ionescu, în 15-20 de minute, suflet de rapidist cu Adrian Olariu. Da, aș vrea să vă spun ceva. Eu cred că, apropo de ce discutam, și a făcut o analiză foarte bună, adică foarte bună analiză. Așa, chiar ne bucur. Eu mă bucur mult că adică e alături de noi, fiindcă, v-am zis, e foarte serios. Avem și noi nevoie de un om serios, mai înțeles, că ăștia sunt mai derbedei ceilalți. Înțelegi așa? Dar bine, mie îmi plac derbedele. Mie îmi plac, dar nu, las că înțeleg ei, că nu, știu ei. Da, știi cum e? Fără stradă nu câștigi nimic în viață. Dacă n-ai și strada puțin și șmecheria aia. Deja, m-auzi ca să râdem puțin, te dau afară după o lună, adică. Da. Da? Dacă ești prea serios așa. Că da? Nu-i problemă. Da, zic. Luptă mare la retrogradare, dar totuși eu cred că Botoșanu și Iașu au șansele cele mai mari să retrogradeze direct, deși mie îmi place Bogdan Andone, chiar mi se pare un antrenor interesant și îmi place că pune suflet. A plâns, da? Atenție, a plâns când a câștigat partida cu Iașu Derbiu, care i-a băgat și pe Iași în cofă. Eu cred totuși că Dinamo și Voluntari, asta e predicția mea, s-ar putea să mă înșel, cred că și Dinamo și Voluntari vor rămâne în prima ligă. Au echipe bune, mie mi se pare și Botoșanu și Iașu, două forme.
două formații cu foarte mare subțirime totuși de lot. Adică, nu știu, nu mi se par că sunt niște echipe atât de puternice, iar FCU Craiova, da, deși orice se poate întâmpla la Mititelu, absolut orice, da, ați văzut că el deja pregătește terenul pentru suporte. Doamne, că și dacă retrogradăm, jucătorii să nu creadă că pleacă liber, că le dau acelea salariu, că am bani, că nu știu ce, nu o să fie nicio dramă, revenim, deja pregătește terenul, pentru că e clar că moare de frică Mititelu, moare de frică. Bine, și eu aș muri de frică, dar eu nu pot să cred că o echipă cum are Adrian Mititelu, echipa cu jucătorii ăia, nu mai contează, că nu suniți, că așa, așa va retrograda. Deci pentru mine, da, pentru mine personal, dacă FCU Craiova retrogradează cu această echipă, este una dintre cele mai mari surprize din istoria fotbalului intern de la Revoluție încoace. Repet, cu această echipă. Că FCSB ia campionatul sau că ia Rapidul campionatul, da? Așa? Ok, puteam să zic, da, domne, e în regulă sau nu știu, sau nu știu, că vine Craiova lui Rotaru și ia campionatul și asta puteam să o zic. Da, domne, se întâmplă ceva. Dar că FCU Craiova retrogradează cu acest lot, pentru mine este cu adevărat uriașa surpriză acestui sezon fotbalistic. Corect. Pentru mine. La investițiile care sunt acolo, condițiile, dacă... lotul de jucători. Stai să vă dau scenariu terifiant. Vreți să vă dau scenariu? Țineți-vă de scaune. Că vă pun acum în munte în rus, cum îmi place mie. Țineți-vă. Da? Țineți-vă bine de tot. Gata. Rotaru campion, Mititelu retrogradat. Da. Oh. E în oraș acolo. Știi cum a făcut Adrian acum, Mititelu? Așa a făcut. Eu vorbesc după ce se întâmplă, da, că n-am. Da, eu, da, da, știți da, că eu cu Craiova. Eu nu vreau să pice Mititelu. Nici da, Dinamo, da, nici Craiova, nici Mititelu. Se întâmplă, dar ăsta fi la locul Gianni. Clasament. Hai, mă, da? Cel mai cu tremur. Da. Cum? Cu tremur. Ma, da. ma. La ce orgoli sunt acolo? Mamă. Deci, domnul Mititelu. Adriane. Așa. Doamne, sper să nu se întâmple asta, că eu sunt cu Olteni, eu sunt cu amândouă echipele. M-ai înțeles așa? Nu vreau nici Dinamo, nu vreau nici FCU. Și chiar e păcat de FCU. Scuză-mă, la ce echipă au? Dinamo, la ce condiție? La ce spectacol? Și până la urmă, hai să o spunem și pe dreaptă. La sufletul nebunului ăsta de Mitelu și banii care i-a băgat. Da, chiar dacă m-ai înțeles, mai bate câmpii și mai derapează. Așa, dar omul ăsta nu merită, da, să retrogradeze. Nu. Nu, nu merită. El, Adiță, da, nu merită. Dacă e așa, nici Dinamo pentru nu, suporte. Nu, crede-mă. Nu, omul și-a riscat averea. Nu compara. Mititelu și-a riscat averea, și-a riscat viața, și-a riscat libertatea. Nu compara tot cu Dinamo. Clar. Nu, nebunul ăsta de Mititelu, nebun frumos. M-ai înțeles? A riscat tot. Da. Și crede-mă, e numai pentru fotbal. Nu merită echipa și sper să nu te retrogradeze. Dar eu vorbesc ce se poate întâmpla. Da, ăsta ar fi... E un scenariu. Ăsta, nu, ar fi cel mai tare scenariu al fotbalului românesc după Revoluție. Gianni, greșesc cu ceva? Nu greșești, doar că... Dar nu știu, stai. Șansele sunt de 1% să se întâmple. Înțelegi? Pentru că FCSB e clar favorită, da, și nici FCU nu cred că va... Dar, Dicaniu, ăsta e scenariul apocaliptic. Da, e foarte greu să întâmple. Da, Florentine, salut! E și Florentin Petre cu noi. Ia zi, ce părere ai de scenariu? Vă salut, dragi prieteni! Ce părere ai de scenariu apocaliptic? Ce bine arată voi! Vezi cum vorbești, că e antrenor. Îți mulțumesc, domn profesor. Dragul meu prieten Gianni. Și tu arăți la fel de bine, dar doar ce mai devreme ai vorbit despre anumite chestii care se întâmplă în jurul tău la sală. Potolește-te, scuză-mă, dar nu mai... Scuză-mă puțin, băieții noștri de la Fanatic mi-au scris una mai tare decât alu Gabi Safta. Feșnic apomenire. Da, bună, o avea în spate, o avea în spatele lui pe... Nu, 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 nu asta, avea alta, tot bună, dar și asta e bună de la Fanatic. Feșnic apomenire, bună și asta. Feșnic apomenire, da. Așa, Florentine, ce zici de scenariul ăsta? Rotaru să dai seama între să ei la ce râcă este în oraș, între echipe, unul să câștige campionatul și celălalt să retrogradeze. Cum spuneai și tu mai devreme, au un lot foarte bun, cred că au cel mai bun lot din play-out și chiar nu ar merita să retrogradeze, pentru că de atâția ani de zile să bagi atâtea milioane. Știu, dar cum ți se pare scenariu? Demență totală, nu? Da, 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 da. Păi unul râde și celălalt plânge. Îți dai seama cum se întâlnesc pe stradă. Cred că nici nu se întâlnesc, se ocolesc pe la semafoare, pe partea cealaltă, aruncă cu pietre. Nu, nu, nu. Zim de Dinamo. Ce să spun despre Dinamo? Pare rău de situația pe care au întâlnit-o aseară. Chiar nu meritau. Meritau mult mai mult de la jocul ăsta. A fost penalti? Mai puțin în ultimele 20 de minute. Poftim? Penalti a fost? Până la penalti, dacă stăm să ne gândim, dacă liniile erau trase cum trebuie, drept, s-ar putea să fi fost puțin offside acolo.
într-adevăr, în lupta pe care au avut-o în careu de 6 metri cei doi jucători, a profitat jucătorul Petrolului mult mai mult decât Amzăr, copil fiind, a tras un pic de el, dar astea sunt lupte de careu, se întâmplă în majoritatea fazelor, mai ales la cornere, faze fixe, sunt lupte de careu pe care ar trebui să le gestioneze altfel arbitru. Florentin, a fost penalti sau nu? Nu, n-a fost penalti. Poziția lui Amzăr este greșită acolo. Da. Pentru că a fundat și el trebuie să se interpună între poartă și adversar. Am discutat el stă în spatele adversarului. Da, Florentine, pe de altă parte, nici nu e normal să te retragi a doua repriză. După aia te mir că au venit aia peste tine și până la urmă te-ai agat. Golul putea în aer. Da, golul a putut. Ținând cont foarte mult și de fazele de poartă pe care Petrolul le-a avut, au avut niște ocazii extraordinar de clare, de gol. Uh-huh. Corner din 6 metri, de pe 6 metri să dai cu capul, a dat-o la Dumnezeu. Adică sunt chestii pe care noi le vedem și le vedem altfel. Egalul a fost ok din punctul meu de vedere pentru ei. Dacă câștigau, era ceva extraordinar și Dumnezeu îi ajuta extraordinar de mult în momentul de față, pentru că treceau deasupra liniei și alta era situația. Ținând cont că astea două puncte s-ar putea să fie extraordinar de importante în economia sfârșitului de an. Cum ți s-a părut Dinamo? Mie mi se pare totuși în scădere, să știi. Da, ceva se întâmplă... Nu? Da. Mie mi se pare în scădere, joc, Florentin, ca joc. Da, ca joc, ca și reacție, ca și rapiditate, prospețime. Probabil că îi apasă foarte mult și situația momentului. Pentru că știm foarte bine, sunt jucători care sunt pregătiți pentru o anumită presiune și jucători care cedează, mai ales atunci când... Nu mi-a plăcut Dinamo. Le-a fost frică de victorie aseară. Da, probabil că s-au trezit cu un avantaj extraordinar de mare. Și nu mi-a plăcut nici Kopisch. Scuză-mă că te-am întrebat. Nici Kopisch nu mi-a plăcut ieri. Da, ceva se întâmplă. S-a întâmplat în partida asta. Au avut foarte mult de suferit, mai ales pe final și în economia. Ai văzut că Denis Politic l-a ciugulit? Nu s-a sfiit să-l înțepe pe Kopisch? Da, ținând cont de situație, probabil că presiunea este foarte mare. Politic își dorește să joace mai mult sau poate își dorește să joace altceva. Dar o informație pe GSP. Mircea Lucescu a intrat la GSP Live, emisiunea care o are și GSP-ul pe live, și l-a taxat pe Kopisch. Chiar nu înțeleg. Tu ce părere ai? A greșit Kopisch? Adică e până la urmă ratarea victoriei se datorează? El trebuia să gestioneze foarte bine ultimele 20 de minute. În momentul când... Uite, spune Mircea Lucescu. Dinamo a greșit că a făcut pasul înapoi. Da. Nici înlocuirile nu au fost cele mai inspirate pentru echipă. Erau într-o situație în care mai aveau posibilitatea să marcheze. Sincer, nu înțeleg de ce. În momentul în care ai 6 jucători pe linia de fund, e normal să faci pasul înapoi când ți-a ajuns să te aperi în care orice se poate întâmpla, să dai naștere și la astfel de faze. Asta te întreb. E, cum să spun, un meci nereușit al lui Kopisch, Florentin? Ca și strategie de ultimă parte a jocului, da. Pentru că atunci el trebuia să vadă greșeala echipei. Adică să-i scoată undeva mai sus, să facă pressing-ul mult mai în față, să se apere departe de poartă, pentru că, într-adevăr, se vedea de la o poștă că Petrolul forțează și golul era doar o chestiune de timp să vină. Dar în momentul când te aperi cu echipa sus, în momentul când faci pressing-ul sus, nu lași adversarul să vină peste tine, nu faci schimbările, pentru că, până la urmă, jucătorii sunt pregătiți să ducă un meci până la capăt. Jucătorul este conectat, concentrat, încălzit foarte bine din punctul ăsta de vedere și rezistent pentru finalul de joc. Iar copilul a intrat, a făcut o mică greșeală și am impresia că și greșeala asta parcă se lăsa așteptată. Adică, corect. Bine, Florentin,
4 etape ți s-a părut mult de suspendare? Da, foarte mult. Eu cred că 2 erau regulă. Dinamo fără suporteri este e ca nunta fără lăutari. E ca nunta fără lăutari. E ca și cum îți faci un DJ și nu ți reglează cum trebuie sonorizarea. Adică nu, îți chemi un DJ și n-ai muzică, de fapt. Da, și cântă Gianni, de exemplu, că opa, n-ai el să trece. Opa, vezi, face ce face Piticani asta. Și vrea să dea mine. Stai că ne vedem noi, Piticani. Bun, vezi că mi-am făcut, ai văzut aseară, mi-am făcut niște prieteni aici în zonă. Nu mai dau amenințatul, că am prietenii cum trebuie. Nu mai meniți tu pe mine. Da. Incredibil cum vă mușcați între voi. Voi ăștia mici și Robert să vă aliați amândoi, să vă alerg pe amândoi, vă dau drumul. Mai trebuie să ne prindă. Până mă prinzi tu pe mine să schimbă tabela. Florentin, ultima întrebare, că trebuie să ieșim. Urmează Suflet de Rapidist. Spune-mi, te rog, Mitriță trebuie, el e de națională? Da. Din punctul meu de vedere este de națională. Mitriță este un jucător care în ultimii 35 de metri este perfect pentru ceea ce ne dorim, mai ales și ceea ce n-avem. Și ceea ce n-avem, da. Este un jucător care pe spațiu mic joacă repede, gândește repede, plus că pasa de la gol a fost o pasă genială printre picioarele fundașului rapidist. Adică astea sunt execuții de fotbalist adevărat care merită. Ai grijă ce faci acolo, promovezi sau nu promovezi? Sunt bine, am reușit să mă închegăm 3... Când te vezi cu Dică, să nu pună mâna Dică pe tine, să nu te atingă. De ce? Păi, cât ai o lună sau? Are mai multe. Am aproape un an. Să nu faci lunită. Da, să nu faci lunit. Pa, Florentin. Vă mulțumesc. Mulțumim mult de tot. Numai bine și eu. Aici se încheie Fanatic Superliga. O să vedem și superfanii etapei după ce ne luăm la revedere pe final. Superfanii etapei de la Farul FCSB, emisiunea unde ne ajută Superbet. O producem, declarațiile care le producem în colaborare cu cei de la Superbet și le mulțumim mult de tot colegilor de la Superbet pentru că ne ajută să facem asta. Voxuri foarte interesante de la Farul FCSB. Știți că a câștigat FCSB-ul. Vedem ce s-a mai întâmplat. Gianni, îți mulțumesc mult de tot. Lăsați-mă să mă pregătesc pentru ziua mea, pentru că mâine este ziua mea. Știți vorba asta, da? Lăsați-mă să mă pregătesc. Mâine e ziua mea de naștere. Știi care e diferența? Nu ești pe 3 martie? Nu, naște e greșit. Sunt pe 3 aprilie. Tu vorbești serios? Serios vorbesc. Cum adică? La mulți ani. Tata, când m-am născut, a fost foarte fericit și m-a declarat cu o lună în urmă. Tu vorbești serios? Serios vorbesc. A, te-a declarat pe 3 martie, deși trebuia să fie 3 aprilie? Pe 3 aprilie, da. Pe ce? Era amator sau ce? Băuse puțină apă plată, băuse de ăsta. Aqua? Da. Aqua? Și s-a iritat de la apă plată. S-a iritat și mi-a zis, n-are rost, bă, să te trec pe 3 aprilie, te trec pe 3 martie. Dar tu vorbești serios? Tu lăsați-mă să mă pregătesc pentru ziua de mâine. Și... mâine este ziua mea. Pe 3 aprilie de adevărat? 3 aprilie de adevărat. A, și naște te-a trecut, adică tot 3 martie. Păi și nu v-ați prins sau ce? Cum adică? Ne-am prins, dar cine mai stă să mai schimbe? Te-ai prins când ai schimbat buletinul, când ai făcut buletinul. Bine, mă, ok, te lăsăm și dai un șpriț, ceva, că te lăsăm. Hai că vă contactez eu pe fix. Doamne, ce chitră, doamne, auzi. Spre deosebire de Dinamo, tu o să prinzi ziua ta. Champions League. La mulți ani, Gianni, pentru mine. Să fii sănătos și îți mulțumim că ești alături de noi. Ești un super băiat din toate punctele de vedere. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Vă mulțumesc la fel. Nu ai spus? Opa. Aveți un cadou pentru mine? Nu. Lasă treacă ziua. Nu-i spui tu? Îi zic eu. Mă dați afară ca să știu. Nu pot să plec singur. Robert, n-am vrut să-ți spun. Da, la mulți ani, bă, să fii sănătos. Mersi. Sper să te mai... Robert. Hai mă, ziceți-mi în direct. Nu mă, să fii sănătos. Robert, îi spui tu mâine, mă? Da, după. Că mie mi-e frică. Hai lăsați-mă să mă bucur. Hai la mulți ani, la mulți ani. Mersi. Bine, de super fanii etapei, oameni buni. Super fanii etapei de la Farul cu FCSB, foarte simpatice voxurile, să le vedeți. Mulțumim Gianni Chiriță, la mulți ani pentru mine, mulțumesc Robert, mulțumesc Nicolae Dică, mulțumim Superbet, sponsorul principal al emisiunii și bineînțeles mulțumim Aqua Carpatica, sponsorul super premium al acestei emisiuni care ne ajută să fim permanent în formă și avem emisiuni, sâmbătă, duminică, la prima, luni, marți, vineri aici, vai, dă capul nou. Sunt Chiaun.
la un moment dat era în cheia 1 azi dimineață. Da. Mulțumim băieților care ne ajută și lui Adi Barna și lui Leo, lui Silviu, tuturor băieților din redacție, lui Cristi Coste, echipei de aici din studio. Urmează un maraton. Rămâneți în continuare pe fanatic.ro. Imediat acum Suflet de Rapidist în 5-10 minute. Apoi în jurul orei 15 emisiune în premieră, o nouă producție marca Fanatic. Oameni buni, Spotlight Superliga, o analiză a etapei într-un alt mod original, controversele etapei, declarații. O să vedeți o altă emisiune realizată de colegul meu, Alin Grigore. Este prima ediție la ora 3, bineînțeles, în direct și în exclusivitate pe site-ul fanatic.ro. Invitat permanent Vivi Răchită. Iar după aceea, Fanatic Beauty, noua noastră rubrică care a început de ieri, o rubrică de o frumusețe rară, ca să zic așa, cu cele mai sexy soții, prietene de fotbaliști, sportivi și așa mai departe. A avut mare succes ieri, credeți-mă, a rupt pe audiență. Bun, oameni buni, ne oprim aici. Dacă această emisiune doriți să o revedeți, azi 17:30 în premieră pe canalul de YouTube fanatic.ro și pe pagina mea de Facebook, Horia Ivanovici. Haideți să facem loc, Suflet de Rapidist, o ediție, repet, specială. Repet, da? Poate nu e invitat domnul Șucu, da? Cum l-a avut Robert și Lucian, da? Cei doi prezentatori ai emisiunii, Robert Niță și Lucian Ionescu, dar credeți-mă, Robert are inteligența de a aduce astăzi un oficial extrem de interesant în tot contextul, care vine și cu dezvoluri extraordinare, apropo și de scandal, jandarmerie, închisoare, cameră secretă, suporter și așa mai departe. Urmează Suflet de Rapidist, oameni buni, pregătiți-vă o emisiune specială, apoi Spotlight Fanatic, Spotlight Superliga cu Alin Grigore și Vivi Răchită și bineînțeles închidem așa cum e frumos cu ceva frumos, da? Fanatic Beauty. Clar o să câștige farul. Noi tot timpul am fost modești și am, la sfârșit am ieșit campioni. Lasă să se umfle ăștia cu jucători de milioane. Da? Gică Hagi are pepiniera lui, știe meserie. Regele va câștiga în seara asta. Forța, Faru! Scor final, zic eu, pentru Faru 2-1. 2-0 pentru Faru. Faru, ce vă zic? 2-1 pentru FCSB. Coman și Golaru. 3-1. Pentru Steaua. I-am luat Coman. 2-1 pentru Faru. Eu zic că un 1-0, 2-0. 3-1. Faru. Munteanu, două... Luis Munteanu, două goluri. Ambele, două goluri. Luis Munteanu și nu o să ne facă... Ca să poți să-l cumpere Gigi după aia. Două goluri, Luis Munteanu. Munteanu, Luis Munteanu, Luis Munteanu. Cine? Vârful nostru. Luis. Faru a jucat extraordinar din punctul meu de vedere și au revenit extraordinar, dar păcat, păcat că, na, ocaziile se răzbună, cum se spune, și speram la măcar un egal. Eu cred că la ocaziile care le-a avut Faru putea să câștige meciul lejer. Dezamăgitor, nesperat, am avut ocazia, am crezut că se poate și mai bine. Trebuia să fie invers, 1-0 pentru Faru. Echilibrat oricum jocul, gol norocos, ambele echipe bune, Steau mai pragmatică. Faru ne-a jucat rău, ne-a jucat rău deloc, chiar a avut foarte multe ocazii, dar și cu e. Turnovanul foarte bun, Ghinion. Da, au șanse mari să ia campionatul, eu țin cu Faru, dar au șanse mari. Dacă nu se împiedică în următoarele două etape, ia loc campionatul. Dezamăgit, dar sperăm în continuare că vă puteți scoate capul sus și vom prinde un loc de cupe europene.